Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. You know what? I'm not leaving. I'm not leaving. I'm not fucking leaving. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. So no way. That ain't so no way. That ain't so no way. That ain't so no way. Boom, baby! Suntem live într-o marți, magie, vrăjitorie, vorbim despre Bitcoin, despre piața de criptomonede care câteodată ne face să vomităm pe tastatură, nu? Aici stă în momentul de față, nu? Pentru mulți cred că aici stă, deoarece piața, ce să vezi, din nou a luat-o în jos, dar e și o chestie bună în toată treaba asta. Bitcoin a căzut din nou sub 60.000, era un potențial, mai ales când am picat sub zona de
66.400. V-am zis că cel mai probabil vom încerca să retestăm lourile alea la $60.000. Întrebarea este, s-a terminat, mai urmează o cădere, suntem încă într-un bull market, ce este ăsta? Este un urs, este un taur? Vom discuta imediat, desigur, ca de fiecare dată până la final aici pe partea asta de cripto. Nu ne lăsăm, din punctul meu de vedere, încă este bull market, dar similar poate cu 2019 avem o perioadă în care lucrurile merg în lateral și în jos și sincer nu mă așteptam la încă o posibilitate, să zicem așa, pentru acumulare, ceea ce este bine din punctul meu de vedere. Nu mă așteptam ca piața să dea din nou această posibilitate celor care au ratat, să zicem așa, între ghilimele trenul. Că ați văzut că trenul se mai întoarce, ce să vezi, s-a dat din nou șansa, dar nu este una ușoară. După cum ați observat, s-a schimbat un pic sentimentul în piață, din foarte bullish, toată lumea vrea să cumpere, în foarte bearish și acum nimeni nu mai vrea să cumpere sau nimeni nu mai are lichiditate. Dar acum este momentul ăla. Știți cum este în cripto? E ca echipa națională de fotbal a României, când este hate-to mare, atunci este momentul de performanță. La noi aici este momentul de reacumulare sau acumulare, când hate-ul începe să fie unul destul de mare sau de plictiseală sau de cum vrei să-i zici. Că toată lumea, nu mai crezi criptomonedele, mai luăm minus 50%, mai luăm minus 60%. E și o parte bună pe care v-am zis-o poate mai în trecut, când Bitcoin scade, ați văzut că altcoin-urile cât de cât stau stabile în vreo 80% din situații, că în 20% din situații mai iei perioade în care Bitcoin scade și altcoin-urile scad pe anumite zone și anumite, să zicem așa, știri. Aici nu s-a întâmplat, altcoin-urile au stat foarte bine, chiar ETH, BTC a stat extraordinar, dar și multe altcoin-uri. Ăsta poate să fie un semnal că aceste altcoin-uri sunt mult prea vândute, adică nu mai sunt selleri în momentul de față pentru ele și Bitcoin scade și nu mai poate să le tragă în jos. Poate să fie un semnal acolo, e mult prea devreme clar pentru a spune, da mă, ăsta este altcoin season-ul începe, asta este clar, dar e acolo, să zicem așa, o tentă. Acum, știți foarte bine, în ciclu de 4 ani încă suntem de vreme, ar trebui altcoin-urile să performeze spre final de an, chiar în 2025, dacă luăm istoria, Bitcoin ar fi trebuit să facă all-time high spre final de an, să meargă spre 100.000 spre final de an. Nu suntem departe în ciclul ăsta, această cădere pe mine nu mă impresionează deloc și chiar am mai acumulat ceva și o să vă zic imediat de ce. Adică sunt pe acumulare, știți foarte bine istoria cripto, de la, nu știu, 2011 până acum, acumulările sunt bune și pe termen lung dau rezultate. De asta facem și aceste acumulări și facem și aceste live-uri pentru a vedea, să zicem așa, poziționare și cum se poziționează Bitcoin în momentul de față, că iar a retestat zona aia de 60.000. Este un retest, un dublu subsol. Ce este asta? Este un dublu top, vom discuta imediat și toate altcoin-urile le vom lua la puricat, una câte una, desigur se deschide și bursa americană în 5 minute. Vedeți, când se deschide bursa americană, Bitcoin o cam ia în jos, cam de fiecare dată și de data asta n-a fost diferit, că urcase și el un pic și acum din nou a dat un pic în jos sub 60.000, acum e undeva la 61.326. Este ăsta un fake-out, este ăsta momentul când mare parte dintre participanți le stă în gât să borască pe tastatură sau este momentul în care poate merge mai jos? Vom discuta imediat. În primul rând, respect. Dacă încă sunteți aici după tot ce s-a întâmplat, după ce s-a acumulat bear market-ul respectiv, după acum ați avut așteptările respective și nu s-au fructificat, poate la nivelul care ați vrut, mergem așa de X-urile alea mari și încă sunteți aici, bă, respect, deoarece nu este ușor, dar nu vrei să fie ușor, adică vrei ca mare parte din participanții din piață, să zicem așa, să nu înțeleagă, să zicem, zonele astea de acumulare, de distribuție, de top, de bottom, nu vrei să le înțeleagă ca să mai fie profitabilă această piață sau piețele în general. Și ați văzut că oricum marea majoritate a celor care sunt în piețele financiare nu înțeleg aceste concepte, dar asta este bine, ok? Asta este foarte, foarte bine, deoarece se joacă cu psihologia ta foarte, foarte mult piața. Dacă o lași, desigur, dacă ești aici de ceva timp, îți dai seama că deep ăla pe care l-am văzut n-a fost unul prea dur sau nici pe cel pe altcoin-uri, deoarece sună o oportunitate pe care nu credeam, să zicem așa, că o să mai vedem altcoin-urile mergând la prețuri de genul ăsta în momentul când avem campionat european și nimeni nu se uită la piață, ceea ce din nou este relevant. Acum, îți dai seama că nu sunt participanți noi, suntem toți cei din 2021, 2018, nu există încă, să zicem așa, participanți noi aici în această piață și poate asta este bine, că de la un moment dat probabil vor reintra. Acum am văzut și hype-ul ăsta pe Solana care a distrus un pic, să zicem așa, hype-ul real din piață și creșterea reală din piață cu acel hype, să zicem, nesustenabil pe care s-a întâmplat pe Solana și toate ragurile alea și toate vedetele care au venit pe acolo să-și lanseze criptomonede. Asta a dus, să zicem așa, din
din lichiditate în zona respectivă. Dar știți foarte bine că piața se reechilibrează de cele mai multe ori. Sunt stresat de ce se întâmplă acum? Nu. Din punctul meu de vedere nu s-a terminat bull market-ul. Este, să zicem așa, o etapă intermediară în zona asta de bull market, mai văzută și în 2013, mai văzută și în 2019, adică nu este și că nu este văzută. Am văzut asta până și în 2021 când am avut prima cădere. Nu e nimic atât de wow. Acum, poate să meargă Bitcoin mai jos? Da, și o să vorbim despre scenariile probabile. Ar fi interesant, poate să înceapă un altcoin season din zona asta. Istoric, nu. Istoric trebuie să intre Bitcoin peste all-time high, să mențină all-time high-ul și atunci poți să vezi ceva relevant. Dacă vă place acest live, va fi plin de informații ca de fiecare dată. Apăsați butonul de like, dați un share, multă lume poate nu știe că suntem live pentru că este marți, de obicei facem live-ul ăsta undeva miercuri, plus și o ora undeva aproape 4:30 ora României, dar o să trecem la subiect destul de rapid și o să intrăm pe deschiderea bursei americane să vedem ce se întâmplă acolo. Bitcoin un pic volatil, 61.309 și o să discutăm imediat despre el. Ace nu este cu tine, Ace intră la schimbare, facem schimbare probabil undeva spre ora 6 când termin eu live, o să înceapă și el live-ul pe canalul lui de YouTube, tot de aici, adică tot din zona asta facem schimbare, bam, ca la fotbal, intră Ace. Deci o să aveți vreo 4-5 ore de content, o să aveți aici 2 ore și ceva la mine pe canal și o să aveți și încă la el vreo oră jumate, cel mai probabil. Deci o să aveți vreo 4 ore de conținut astăzi destul de frumos, ok? Pe partea de cripto. Apropo, dacă nu știți, s-a angajat gunoier, uitați-vă pe Twitter, Crypto s-a angajat gunoier. După ce a început DIM să scadă, îți dai seama că altceva nu mai rămăsese de făcut decât să ia gunoiul, să-l arunce, bam, să facă mușchi. Bun, cum sunteți? Cum ați văzut voi această cădere? Sunteți bine? Mai reacumulați? Vă place? Nu vă place? Vreți ca piața să crească? Vreți să meargă în lateral? Imediat vorbim despre teorii, dar vreau să aud cum sunteți și voi, că asta este foarte, foarte important. Hai pe Bloomberg la Open, acum mai dăm, imediat. În Stock Market Open, Bloomberg, imediat și dăm imediat aici ca să vedem deschiderea și pe urmă trecem la treabă, dar lăsați comentarii pe chat între timp, ok? Între timp ce vedem noi aici deschiderea de pe Bloomberg, 2 secunde să vedem când începe, îi dăm aici imediat și intrăm pe treabă. Momentan încă nu suntem la deschidere, dar probabil urmează. Din câte vedem aici, să uită undeva la 5600. Cred că aici ar trebui să fie deschiderea. Dacă nu, poate mă uit eu, da, aici ar trebui să fie. Imediat îi dăm. Imediat. Cred că într-un minut, 2, cam așa. Bun. Bloomberg Market Today, nu cred că asta. Nu, încă nu. Am cumpărat un pic de frică. Vezi, când e frică poate e bine să cumperi, nu când ți-e frică. Dar vorbim și despre chestia asta, despre Wall Street Cheat Sheet și despre frica din piață. Gata, This is the countdown to the open. I'm Matt Miller. We are moments away from the start of trading. You can see that futures are higher on the S&P and the NASDAQ. Booz Allen set to ring the bell down at the New York Stock Exchange right now. Let's take a look at some of the other assets that we want to keep our eye on. Obviously, the euro right now is hot as, or down, I should say. As Allianz Global Investors warns EU officials they need to reinsure investors that finances are stable ahead of that snap French election. Voting starts in the first round on Sunday. You can see the 10-year yield right now at 4.25 and NYMEX crude coming down just a bit, but still well over $80 a barrel. Îi dăm înainte, eu zic o să vină lucruri foarte bune. Maybe the only stock you need to watch is Nvidia, bouncing back after its 3-day drop. Nvidia, 3 zile la rând pe cădere. For more on that, we're joined by Bloomberg Technology co-host Ed Ludlow. Ed? Yeah, so Nvidia's up more than 2% at the open, Matt, and I think it's a day where we look at the Bloomberg terminal and we get technical. You know, we entered a technical correction across those 3 sessions, a more than 10% decline. We're rebounding slightly from that, but a number of market participants would say, well, this is a stock that is trading significantly above its 50 and 100-day moving foarte average. Volatilă Nvidia, încă n-am mai vândut nimic din poziția de Nvidia, dar ușor o să mai execut probabil. Is identified as a key level of resistance. These are people that look to the charts for some justification after what was quite a serious rout. But I heard Abby talking earlier Bursa s-a deschis în continuare bine. This was the first technical s-a deschis cazinoul bilionarilor, corect. Ne uităm și la bursă care încă stă bine și asta e din nou durerea, nu?
had to come back to earnings. We had a 43% gain in the stock following earnings on May 22nd. Nu cred că e nevoie să stăm prea mult pe Bloomberg, dar da, s-a deschis cazinou. Nvidia a avut 3 zile consecutive de cădere. Cred că acum Apple a trecut înapoi peste, cel mai probabil după ce a avut căderile respective. Vă reamintesc că Nvidia, prima companie din lume, trecuse acum vreo săptămână, ceva de genul ăsta. Am mai început, să zicem așa, să vând din Nvidia și o să tot vând deoarece este o creștere parabolică. Știu foarte bine că asta nu pot continua la infinit. Acum, durerea din cripto e și că faptul ăsta că bursa americană performează și cripto nu performează și am mai văzut asta. Acum, de ce se întâmplă ca Bitcoin să scadă și bursa să crească? Păi sunt factori care țin de cripto. Primul factor zice că este cel că Germania vinde Bitcoin. Da, ți-ai auzit bine. Guvernul german are câteva miliarde, cred că mai are încă vreo 2,2 miliarde în BTC. Chiar și mai devreme au trimis vreo 500 de Bitcoin spre Coinbase, de exemplu, și o să ne uităm imediat. Deci guvernul german, ca să acopere gaura, nu știu, campionatul european, cred că le face oricum foarte mulți bani, nu știu ce gaură să mai acopere, dar au început să vândă Bitcoin, ce să vezi. Și guvernul german are, și guvernul din SUA are, multe, și guvernul din Bulgaria are, ăștia pot face selling pressure când vor ei, știi? Adică când vor ei, bam, vindem niște Bitcoin că așa ne place. Acum, ăsta a fost, să zicem așa, un mic catalist pentru ce s-a întâmplat și că Bitcoin a luat-o în jos. Al doilea, care a pus, să zicem așa, pirostria, a picat Bitcoin din zona aia de 63-64 în regiunea de 60.000 și ulterior $58.000, a fost că acel exchange Mangox, ce să vezi, începe să dea bani înapoi celor păgubiți atunci între 2011, 2012, 2013 pe acel hack pe Mangox, începe să dea bani înapoi din iulie. Încă o chestie care ar putea aduce putere de vânzare, să zicem așa, pe partea asta de Bitcoin. Plus, mai avem încă una, minerii care nu mai fac față în momentul de față, în momentul ăsta, ca să nu repetăm față, nu mai fac față pe costul de minare, mai ales dacă Bitcoin o să stea sub 60.000, nu prea mai are, 60.000 acum e ca 6.000 din trecut, dacă mai țineți minte, în 2018, și fac putere de vânzare, fac presiune de vânzare în momentul de vedere. Sunt 3 catalisi, să zicem așa, pentru care Bitcoin performează cum performează și bursa americană performează cum performează. Adică de asta, dacă n-am fi avut acest seller, să zicem, masiv, probabil Bitcoin era acolo lângă bursă undeva spre 72-75.000 $, poate 80. Dar am avut și asta se întâmplă în piață. Acum sunt și glume, guvernul german nu are altcoin-uri să vândă și are doar Bitcoin. De asta, desigur, altcoin-urile n-au picat atât de mult și ETH asta bine. Acum, foarte important și asta este săptămâna în care se va lista cel mai probabil, hai să vedem, cred că săptămâna viitoare, nu? Pe 2. Da, undeva până marți o să avem listarea pe ETF-ul ETH S1, adică o să înceapă tranzacționarea. Și ce să vezi? Fix în săptămâna asta sau aproape, să zicem așa, de zona asta de listare, că nu știm, poate să fie săptămâna asta, poate să fie, nu știu, la început de săptămâna viitoare, marți sau luni, da? Săptămâna viitoare, dar e posibil să fie mai devreme, gen săptămâna asta. Vedem și acest sell-off pentru Bitcoin. Nu știu, lucrurile sunt ciudate, când Ethereum trebuie să performeze și vezi că s-a ținut foarte, foarte bine, pare că avem un sell-off destul de agresiv pentru BTC, dar totuși ETH a stat bine, altcoin-urile au stat bine, AAVE a stat bine, toate astea de pe, să zicem așa, Lido a stat foarte, foarte bine, dar ne uităm imediat. E acolo un impuls. Acum mulți ar zice se duc banii din Bitcoin în altcoin-uri, mult prea devreme. Dominanța și a stat destul de, să zicem, jos, a urcat peste 55%, n-a putut să menține regiunea aia din nou, cred că e a 4-a incursiune peste zona aia și n-a putut să o menține și acum este în cădere. Sunt niște speranțe acolo că banii s-ar putea duce spre regiunea respectivă, dar trebuie să vezi asta și în bursa americană, cele 7 companii mari, 8, 9, să zicem așa, ele fac toate capitalizarea în mare parte pentru bursă, pentru Nasdaq și pentru S&P 500, mai mult pentru Nasdaq, dacă este o luăm așa. Dar din nou, încă nu vezi companiile mici că ele performează. Companiile mici nu prea performează de pe bursă. La fel vezi și aici că încă n-a ajuns, să zicem așa, lichiditatea spre zona aia de altcoins, dar încă este bine. Încă consider că o să vină un altcoin season? Da, dar probabil, nu știu, nu cum au sperat toată lumea când toate cresc și v-am zis că asta probabil nu se va întâmpla. Dar cred că da, cred că multe altcoinuri, și v-am mai explicat că sunt 3 tipuri și încă nu mă tau la întors la acea analiză, poate să fie în regiunea aia că this is a sucker's rally, adică în regiunea aia din jos când au primul raliu și acum se testează un pic low-urile, cam asta. Acum, ca să-i răspund cuiva de pe chat aici, că zicea, păi cum, că multe altcoinuri s-au întors la zona în care Bitcoin era la 16.000, da, domnilor, s-a mai întâmplat asta și în ciclurile precedente, ok? Capitulele pe altcoin așa vin. Ele nu performează pe prima urcare pe Bitcoin, poți să te uiți 2019, poți să te uiți în trecut 2015, poți să te uiți oricând, ele nu performează în prima parte. Bitcoin trebuie să urce, să-și facă dumbbell, trebuie să stea peste all-time high și abia atunci când are Bitcoin căderi, astea se întorc spre low-uri. Asta nu înseamnă că ele n-au o șansă, doar ce multe dintre ele
din punctul meu de vedere, formează încă bottom-uri și ne uităm. Ce m-a impresionat, bă, Teta, nu mă așteptam să rezista atât de bine, a rezistat chiar peste 1.5 și nivelul ăla foarte important și ne uităm. FCI a făcut acolo, face un parteneriat, am văzut cu Injective, ceva probabil o să iasă, plus că vine și fuziunea până pe 15 la FCI, s-a ținut destul de bine, plus alea, Ondo, bă, m-a nenorocit Ondo, am stat pe el, n-am acumulat, așa m-am văzut ce am acumulat, eram pe Ondo acolo, hai cu el mai jos, hai cu el mai jos, hai cu el mai jos și cineva să vândă Ondo, bă, n-a vrut deloc, s-a ținut extrem de bine, extrem de bine Ondo, la ENA foarte aproape să ia o poziție sub 50 de cenți și ea s-a ținut extrem de bine, sunt câteva care probabil când piața își va reveni vor performa extrem de bine și da, cred că piața își va reveni, ok? Nu suntem încă în ciclul ăsta, te gândești poate la un bear market agresiv. Acum probabilități sunt și pentru a merge de aici în bear market că sunt glume, încă 4 ani, gata, că Bitcoin, da, încă 4 ani, altcoin, încă 4 ani, sunt glume, bă, se poate orice, sunt piețe financiare, se poate orice și zic despre asta o să vorbim, ce s-ar întâmpla, nu știu, dacă Bitcoin se duce într-un bear market sau într-un mini bear market ca în 2019 când a luat minus 50%, s-a dus în zona aia din 14.000, s-a dus înapoi în 3.800 sau 3.700 în regiunea respectivă. Se poate și ceva de genul ăsta, dar tot, să zicem așa, nu m-ar impresiona de tare și aș fi încă pe buy. Lichiditatea se îndreaptă spre 20%, cel mai low din punctul meu de vedere de 2020 pentru mine. Deci din 2020 nu am mai avut lichiditate atât de slabă. 20% în momentul de față după ce am cumpărat. Ce am cumpărat, vă zic imediat, cei de patron știu deja la ce am mai băgat, să zicem așa, un pic. Iar mai aveam câteva pe listă, inclusiv Ondo, inclusiv ENA, care cred că alea vor performa destul de bine. Dar și multe de astea de pe Binance, DIM, Manta, probabil vor forma bottom în următoarele 3 luni. Nimeni nu va da 2 bani pe ele și din nou vor face 3, 5x, 10x, abar n-am. Rămâne de văzut. Piața cripto este din nou moartă. Asta vrei să auzi. Asta vrei să auzi ca investitor. Nu vrei să vină toată cloaca să investească acolo. Nu să se uită la campionatul european, pică cripto. Lasă-ne. Ne uităm la campionatul european. Bă, ne uităm și la campionatul european, dar mai băgăm botul și la cripto, adică mai ne uităm și acolo ce se mai întâmplă. Nu stăm doar pe campionatul european. Apropo, e incredibilă atmosfera, știu, am pierdut cu Belgia, să vorbim un pic și despre partea asta. Am pierdut cu Belgia și au revenit haterii, domnule. România a jucat foarte prost, nu știu, dă pe canapea, îți dai seama, e ușor, bă, România a jucat prost, diferența de valoare, nu știu ce. Bă, am jucat cel mai bine, cred că din ultimii, nu știu, 20 de ani cu o echipă de Belgia. Kevin De Bruyne, toată echipa României, adică dacă le-i pe Kevin, Home Alone Kevin, e să duce toată echipa României. Bă, am jucat pentru prima dată, să zicem așa, de multă vreme cu o echipă mare, bă, am fost mândru că am fost român în momentul ăla și a jucat echipa României, adică mi-era drag. Și da, am fost pe stadion, chiar acolo, între vreo 30.000 de oameni, am mai vorbit cu 3, 4, 5 persoane care, să zicem așa, m-au recunoscut, doar ce am Daniel pe spate și poate mai ușor. O să vin și la următorul meci cu Slovacia. Mulți zic că facem blat cu Slovacia 1-1, eu nu-l văd așa. Posibil să iasă poate X în final, dar nu cred că e blat, adică nu cred că se va întâmpla chestii de genul respectiv. Nu cred că o să fie chiar așa ușor cum se vorbește la doamna, dar v-am zis. Interesant e că posibil să picăm cu Olanda. Cu Olanda în următorul tur, care va fi 1 iulie, 2 iulie, rămâne de văzut. Nu e posibil să picăm cu Olanda, dar oricum, ce s-a întâmplat până acum cu România, bă, bine. Băieții și-au dat viața până la ultima clipă, alergau până la 2-0, alergau, bă, e bine, ok, deci arată bine, viitorul arată bine pentru rău. Și sunt mândru de echipa națională și o să fiu din nou, nu mai aveam voce după fiecare meci, am mers, ați văzut, pe acolo prin Köln, am mers pe jos pe stadion, a fost o atmosferă tare pe care eu n-am mai văzut-o de multă vreme, bă, oameni care veneau din toate colțurile lumii, cu steaguri, cu mișto, în sfârșit ceva tare. Bun. Mai departe, Nița a apărat foarte bine, am intrat titular, Nița bine, povestea lui Nița este foarte, foarte incredibilă, deoarece el era la brutărie, juca la Chiajna și se ducea la brutărie, a murit tatăl când avea, cred că 5 ani, maică s-a murit și a avut grijă de ea undeva până la 20 de ani, bunicii au murit și a rămas cam singur, să zicem așa, și a făcut un drum, bă, e incredibil, respect mare, respect pentru Nița, respect incredibil să pleci de jos de acolo, e un om foarte muncitor și un om foarte, foarte, să zicem așa, dacă te uiți
la conferințele lui, modest, bă, modest, așa trebuie să fii, așa trebuie să fii, modestie, modestia te duce foarte, foarte departe, nu că facem, modestie, tac. Și un lucru care nu mai îmi place și jegurile astea, că nu pot să-i numesc reporter sau cum vrei să-i ziceți voi din presa românească, unii, nu toți, că pe unii îi respect, dar unii, bă, sunt niște jeguri, bă, niște jeguri de om care încearcă să pună întrebări, nu mai va face cancan. L-au luat pe Ianis Hagi, mă. Că cum e să porți numărul 10 și să stai pe banca de rezervă? Hai marș, mă, acasă, că Ianis Hagi, pentru mine, punctul meu de vedere, bă, merită să fie la național. Că zic aia, că e băiatul lui tati, bă, nu e ușor să fii Hagi Junior. După ce Tacto a făcut ce a făcut, ești tu Hagi Junior. Bă, e foarte greu. Și omul e foarte modest. Dacă te uiți la el foarte, foarte modest și răspunde la întrebări, eu eram, da, următoarea întrebare, nu răspund la asta. Adică l-au luat așa la pertu. Cine ești, mă, tu să-mi vii să-mi pui mie întrebări? Eu am jucat pentru echipa națională, bă, adică Ianis Hagi, așa cum a intrat, s-a dus bine. Dar vezi, asta e, la noi ne place, mă, bă, când joacă echipa prost, ne place să joace echipa prost, ca să dăm în echipă, când joacă bine trebuie să găsim nod în papură la fiecare. Asta se reduce și în cripto, că asta ziceam, știi, așa e și aici, când cripto crește, cei mai tari, mergem la 100.000, miliarde, trilioane, când scade, gata, mergem la zero, nu ne mai interesează. Deci da, asta e, lucrăm un pic la mentalitate, dar foarte, foarte bine, îmi place, și de Stanciu, a vorbit incredibil la conferințele de presă, și de Iani, și de toată lumea, tare, bă, fiți mândri de ei, că n-am mai văzut asta, adică în ultimii 20 de ani a bătut vântul, ok, a bătut vântul. Bun, da, pentru rating, da, și văd și comentarii de alea de la România, că dacă nu era Tasu, era gunoier până Olanda. Zic, bine mă, bă, omul a făcut ceva, fiind junior, Ianis Hagi junior, e foarte greu să fii, să zicem așa, deoarece toată lumea te ia e Tactu, te-a băgat Tactu, ți-a făcut Tactu, nu știu ce. Bă, omul are calitate, adică eu așa am văzut că are. Bun, mai departe, forță Daniel Nița aici până la final. Băi, eu zic și mențin, da? Greșesc, asta e, greșesc se poate. Eu zic că aceste altcoinuri încă pot forma niște bottom-uri în momentul de față foarte, foarte bune, numai că ele durează, adică știți cum e în cripto, când, Fear and Greed acum e la 30 sau 40 sau unde e, cred că e pe la 30 sigur, era data trecută la 60, v-am zis că e ceva stricat cu el. Dar după cum arată graficele, e zona aia din nou de reacumulare, când vrei să fii foarte, foarte atent. Acum, dacă nu mai ai lichiditate, ce faci? Cel mai greu lucru câteodată, cel mai bun lucru e să faci hold. Cum ați văzut acolo, am pus pe Twitter, hai să ne uităm aici. Să faci hold, adică hold. Și istoria ți-a dat că și pe unele altcoin, nu neapărat pe Bitcoin, Ethereum, bă, se mai întorc spre zonele, să zicem așa, de aici. Dacă n-ai cumpărat topul total, dacă ai cumpărat topul total, atunci e mai greu, trebuie să mai încerci un DCA ceva ca să poți să scazi, să zicem așa, prețul la mediu. Bitcoin nu a mișcat nimic la deschiderea bursei, vă zic de pe acum, tot 61.300, ne uităm imediat și facem analiză, 960 persoane într-o marți la ora asta, e extraordinar și imediat dăm și calitativ pe analize și toate cele. Bun, le are Gigel cu pariuri, da, ne-a rupt în două, e pe primul loc, a dat la România, Belgia 2-0 și cu Ucraina a dat, nu mai țin minte, dacă bate România, parcă cu 2-0 sau 2-1, nu mai țin minte, dar din nou ne-a rupt, e pe primul loc, ne-a rupt, are vreo 57 de puncte, dar vin și eu puternic din spate, ușor mă apropii de Gigel acolo, dar nu prea poți să te ții de el. Hai să ne uităm aici la câteva meme-uri, că trece mai frumos timpul, că îmi zicea cineva ce e ăsta cont. Îmi zicea aici un comentariu, vi-l arăt imediat. Ce cont e ăsta, de educație sau de bășcălie? Zic, bă, nu știu de cât timp ești în cripto, dar totuși nu e neapărat doar să zicem așa, educație, trebuie să fie și așa, să zicem așa, să treacă și timpul mai bine și comunitatea să simte cât de cât mai bine. Tu când scade Bitcoin și te gândești la dacă s-a terminat bull market-ul și mai trebuie să aștepți 4 ani până crește iar, bam. Da, cam așa ceva s-a întâmplat ieri. Juca Italia și cu Croația și noi eram, mamă, că pică Bitcoin, dacă pică Bitcoin, v-am zis că erau cei, mamă, erau pe chat data trecută, dacă pică Bitcoin sub 60.000, altcoinurile să duc la 0 și v-am zis, bă, nu așa merge piața, adică sunt aici de ceva timp. Altcoin pică fără niciun fel de news la un moment dat, când Bitcoin stă stabil, Bitcoin poate să pice, altcoinurile poate să rămână stabile, se pot întâmpla mult, nu înseamnă că Bitcoin pică, ai văzut altcoinurile că pică și mai mult, în 80% din cazuri pe această zonă și, să zicem așa, de început de bull market și acum în zona asta, ele n-au performat rău când Bitcoin a scăzut, ele au performat rău când Bitcoin a crescut, ok, alea a fost. Vreo 70% din cazuri când Bitcoin creștea, altcoinurile erau, vai mama,
mama lor, adică la jos. Dar cam așa e, vezi, dacă te uiți aici, cam așa e, așa eram noi ieri. Deci ăștia eram noi ieri. Ne uitam, poate mulți dintre noi la Croația-Italia și fix așa eram, ca Modric de aici, care e Modric, adică eu zic că Croația nu o să mai aibă o generație după ce moare asta și e pe moarte. 20 de ani de acum încolo nu o să mai aibă o generație ca asta și nu o să mai auzim multe de ei. Sper România să ia locul Croația, ar fi foarte, foarte bine. Și am aici Bitcoin sub 60k, dar ETH și alți rezistă eroic, așa este și ne uităm imediat acolo, doar ce Bitcoin ETH rezistă bine și de acolo un semnal, la fel și alte altcoinuri cu partițiile Bitcoin foarte, foarte, foarte bine. Prima zi de bear market, probabil s-a reprofilat, da, uite-l, aici cu gunoi, a luat pachet Crypto aici, să vedem dacă mai are bani să mai ia pachet. O să vorbească și el un pic mai târziu și puteți să-l întrebați, dar a mers bine, s-a ținut bine pe aici. Bun, aveți aici Crypto aici, puteți să intrați, aveți aici Crypto aici, intrați pe Twitter, Crypto aici și vedeți știrile. Uite, fostul președinte Donald Trump va participa la conferința Bitcoin de la Nashville, ce va avea loc la sfârșitul iulie. Nu cred că ajung în Nashville, dar dacă ajungeți acolo, îl vedeți și pe Trump, vezi că vorbește acum înainte de alegeri. Bitcoin crește ușor așa, 61.452 și imediat intrăm pe treabă. L-am dus pe Crypto aici până Amsterdam, că a venit, încă este pe aici, a supraviețuit, ceea ce este bine. Puteți să vedeți că era cu geaca pe mine, acum este mult mai cald decât era cu o zi, două prin Amsterdam. Acum a venit căldura și aici undeva la 27 de grade. E măcel pentru olandezi. 27 de grade, mama mia. Îți dai seama, e ca 38 în București. Bun, puteți să le vedeți și aici, tot așa, bun, tapasul ăsta, dar felul principal când vine, exact, mai departe, asta vroiam, dacă HODL ar fi o poză, exact, asta zic, ce e de făcut când ai cumpărat și nu mai ai lichiditate, ce e de făcut? Păi să ții, cum l-a ținut Burcă, nu cred că e Burcă ăsta, pe Kevin, cam așa trebuie să faci, îl ții ca lumea până când îți scapă, că așa se mai întâmplă, zici hold până la moarte, dacă începe asta să pice, ce hold, tată, că încep să le vinzi cu două mâini, cum l-a ținut Burcă pe De Bruyne și a scăpat De Bruyne de câteva ore, ați văzut? Dar da, cam ceva de genul ăsta așa. La fotbal în România e ca la cripto, când e hate mare, batem, când e hype, pierdem și asta a fost și cu Belgia. Batem Belgia, rupem Belgia, după Ucraina. Dați seama, bă, Belgia, tata, adică e locul 3 în lume, a jucat bine, am avut și noi ocazii, dacă o băgam mana acolo, cred că le băgam Morcovul, deoarece trebuia să atace și probabil îi prindea pe control la un moment dat. Ați văzut Lukaku a făcut așa o dată din șol, s-a dus la o parte Burcă, era la cumpărături, era la Cora. Deci când a dat o dată așa Lukaku, s-a dus, îți dai seama că e greu să-l ții pe Lukaku, că ai văzut cât e un monstru. Dar din nou, ne-am descurcat foarte, foarte bine, dar așa e și aici. Uite, chiar dacă am pierdut cu Belgia, vă uitați în comentarii că au venit hateri, că am jucat prost, domnule, că trebuia, că nu știu ce, am jucat bine din punctul meu de vedere cu Belgia, adică am jucat foarte, foarte bine. Gel Crypto a dat 2-0 înainte de meci și a ghecit până acum, cred că vreo 5 scoruri exacte, nu știu cum naiba. Vă zic la final ce am zis la AI când am pus scorurile respective, că nu sunt date de mine, sunt date de AI, deci AI-ul le-a dat, ok? Vă zic imediat ce setup i-am dat AI-ul ca să dea scorurile astea, dacă sunteți convinți vă zic. Bun, abia aștept să-l aud și pe Ciucă vorbind de cripto. Da, în România și problema mare din România e că nu mai avem un catalist. 2020, am mai explicat-o, ne trebuie ceva, bă, ne trebuie ceva aici, că chiar da, crește cripto internațional. Adopția în România nu o să fie și vă zic de ce nu o să fie. Nu o să fie din punct de vedere al awareness-ului a oamenilor care să audă de cripto. Păi cine face? În 2020 am mai dat exemplul ăsta. Dacă nu avem ceva în 2020, sigur a fost pandemia, toată lumea în casă. Toată lumea a auzit de e-gold atunci, în momentul ăla, e-gold, nu știu ce, Bitcoin a crescut prima dată, a dat un pic în bold, dar nu ăla a fost, ci e-goldul care a început să crească atunci, toți românii au început să audă de cripto și de toate astea și tot ce s-a întâmplat mai departe. Meme-urile care atunci erau hot imediat după e-gold, a fost atunci Shiba, ați văzut, a venit pastorul ăla român care a zis despre Shiba Inu, cumpărăm Amin, știi de asta? Nu există în momentul de față. Nu avem un proiect românesc care să mai strălucească, e-goldul e în groapă, nu mai vrea nimeni. În momentul de față, undeva la 28, 29, 30, cred că era la 30 un pic mai devreme. Da, posibil în formațiune de bottom, dar îți dai seama că oamenii nu vor să cumpere bottom, ci vor să audă de e-gold la 200 din nou. Nu avem un alt proiect românesc care să iasă în față ca lumea, adică nu există altceva. S-au mai încercat de asemenea, bă, nu e, nici gold nu e, nici ăla, nu există ceva care să facă awareness în momentul de față. Singuri, bă, suntem noi. Eu, ăla, noi ăștia, atât, altcineva nu ne ajută nimeni,
E mort. Vedetele n-au nicio treabă să-și facă și ele coinuri, să-și facă... N-au nicio treabă în România, nimic, nimeni, știi? Adică suntem noi. Dacă nu avem un catalizor de genul ăla, în România posibil să rămânem la același nivel, chiar dacă piața se duce în bull market, chiar dacă piața intră în alt coincid. Nu o să mai fie. O să fie toți oamenii aia care se întorc. Cei noi nu o să mai, că n-au, să zicem, n-au mainstream-ul. Mainstream-ul, dacă n-ai ceva mainstream, n-ai cum să atragi din zona respectivă să-ți ajungă în cripto. Că n-ai cum, așa aici. Deci asta, ați văzut Solana, voi vedete asta, bă, a fost un mini bull market acolo pentru... La noi nu s-a simțit nimic, că n-a performat Gold, nu s-a niciun meme coin acolo, în afară de Bobber care a mișcat un pic de tot, nimic altceva, nimic. L-a aruncat pe terasă la Cora să bage 2000, exact. Jucă mai bine decât englezii. N-a zice englezii. Asta e că dacă te gândești așa, nu jucă mai bine decât francezi, dar posibil. Deci următoarele ar fi Olanda, Franța, Spania. Păi cel mai bun ar fi Olanda, cred. Spania ne nenorocește cu tiki-taka, nu mai vezi mingea. Franța are individualități. Poate n-au, să zicem, cea mai bună echipă pe care o aveau cu 4 ani sau 2 ani, dar Mbappé. Mbappé, îl pui pe Mbappé acolo cât două echipe românești, ca și să zicem așa valoare, adică valoare pe euro, să zici. N-ai ce să faci. Singura care poți să miști realist este Olanda și am mai bătut noi Ajax-ul de câteva ori, știți foarte bine. Deci aia ar fi o portiță. Acum dacă noi trecem pe primul loc, am putea juca cu Austria, dar Austria a arătat forță, tata, cu Austria o să fie bună, dar poți să te bați cu ea. Cu Austria și Olanda, cât de cât ai putea să te bați. Cu Franța, Anglia, bă, mai greu, Anglia pe Bellingham, au câteva individualități acolo care pot să-ți facă diferența. Și au și olandezi, că asta mai bine în apărare, să zicem așa, decât belgenii, să zicem, dar totuși cred că ar fi mai ușoară Olanda decât Franța, decât Anglia, din punctul meu de vedere. Austria ar fi cea mai accesibilă, dar joacă fotbal. Cu Austria o să fie greu din nou. Să picăm cu Austria, trebuie să terminăm pe primul loc. Ca să terminăm pe primul loc, chiar dacă noi batem pe Slovacia și bate și Belgia, tot Belgia termină pe primul loc, că primul nivel de departajare sunt meciurile directe. Aia e. Și apoi gol averajul. Deci noi ce trebuie să facem? Ce trebuie să întâmple? Fie egal. La egal, noi pe primul loc, adică egal Ucraina cu Belgia și egal noi cu Slovacia, care toată lumea zice că e blat acum. Eu nu-l cred că o să fie un meci pe munche de cuțit. Cineva sigur nu o să primească mesajul că trebuie să se termine 1-1 sau 0-0. Ați văzut, s-a mai întâmplat, știți foarte bine. În trecut, FCSB Steaua București cu Buzău, a dat bunica a venit, bam, Romică a zis, gata, tată, băgăm un vincul. Deci nu știi, ok? Cel mai ar fi Olanda cu Franța, Spania. Jucăm probabil strâns, poate, dacă aprindem o zi bună noi și o zi mai slabă, poate în momentul ăla am putea avea o șansă, dar cel mai bine ar fi Austria și Olanda. Astea două s-ar juca acolo, cu toate că Olanda stă foarte bine în apărare și ar fi avut olandezii. Bă, ne-au nenorocit, belgienii ne-au nenorocit, eram acolo în tribună, ne-au nenorocit, erau poate mai puțin decât noi, bă, da, cântau oia, săreau în toate direcțiile, făceau și olandezii, nu mai zic, o să fie măcel, o să ne rupă în tribune. În tribune ne rupe, adică ați văzut că se mișcă din stânga în dreapta, bam, e nebunie. Bun. Hai să mergem mai departe, trecem înapoi la cripto, vă arăt așa un preview pe Bitcoin ca să vă speriați un pic. Așa arată, 61.215 pentru BTC, wow! Wow sau ne-wow? Păi ne-wow, odată ce a picat sub regiunea asta critică, 66.4, s-a dus în regiunea de jos, din nou a luat lichiditate de aici, adică nimic momentan. Bitcoin de vreo 4 luni de zile stă în range-ul ăsta, vai mama lui. Acum arată bine, n-ai zice că arată extraordinar și imediat vorbim despre niște lucruri aici pentru BTC și care ar fi, să zicem, acele scenarii pentru Bitcoin. Imediat vi le zic și ce aș face eu dacă Bitcoin s-ar reduce nivelul ăsta sau nivelul ăsta sau care-i planul, ok? Deoarece, da, momentan am ETH mai mult în portofoliu decât Bitcoin. Am și Bitcoin, amândouă ar totaliza un 40 un pic la 100 în momentul de față. Ok, ce s-ar întâmpla dacă s-ar duce aici? Mai cumpăr, mai vând, ce mișc? Imediat vă zic care este planul. În caz că repetă istoria și se duce în 55 EMA și imediat vă arăt 55 EMA. V-am arătat un pic așa graficul, dar mergem să analizăm și alte chestii. Ok, înainte să trecem la analiză, mergem pe Bubbles, să vedem ce se întâmplă acolo și mergem imediat și pe bursă. Bun, între timp, cum ați văzut voi căderea asta? Răspundeți așa simplu, 1014 persoane aici, match la futură. Cum ați văzut? Aveți lichiditate, ați cumpărat, ați plâns, ați vomitat. Astea sunt lucrurile. Cum le-ați văzut? Mai considerați că cripto o să mai performeze sau nu o să mai performeze? Considerați că Bitcoin e în top sau în bottom? Lăsați un comentariu acum. Mă uit la ele, mergem pe Bubble și apoi mergem la bursa americană și mergem și pe analiză imediat. Deja 38 de minute aici, un live ca
de fiecare dată heart to heart cu voi aici pe YouTube. Ce s-a întâmplat acum? Nu a prezis niciunul dintre mari influenceri, o singură persoană a prezis asta acum 3 luni, Robi Nuțu, cred că Nițu, nu? Din câte știu eu că îl chema sau îl cheamă în continuare. Bun, nu e vorba de Cristian Amariucăi. Asta cu prezisul, asta se dă doar în cărți, domnule. Aici noi nu prezicem, că dacă zici exact ce se va întâmpla, poți să ai noroc. Aici vorbim de probabilități. Ce ar putea care să fie probabilitatea în momentul de față, în sus, în jos, în lateral, ok? Asta e. Mulți și-au mai explicat-o pe asta. Mulți se uită la cineva și zice, bă, băiatul ăsta știe. Băiatul ăla știe. Poate să știe ăla într-o fază, poate să știe ăla într-una, poate să știe ăla. În mare parte se duce la probabilități. Dacă tu crezi că cineva știe ceva el acolo, bă, în niciun caz. E vorba de analize care poate să fie mai bune, poate să fie mai proaste. Pe termen lung, nimeni n-are dreptate, să zicem așa, 100%, că e imposibil din punct de vedere al probabilităților. De asta ai procentaje de lichiditate in, lichiditate out. Așa poți să o gândești. Că te uiți la cineva ca la un rege, că știe ăla, că face ăla, că a prezis ăla. Că... Ce facem noi aici? Prezicem în glob de cristal? Astea sunt așa pentru mainstream, dar n-ai ce să prezici la urma urmei, dar poți să faci o analiză, să zicem așa, mai calitativă, dar și aia piața poate să-ți dea bam peste. Bun. Trebuie multă răbdare aici pe cripto, trebuie răbdare în orice. În orice trebuie răbdare, dar asta este bine, că mulți, să zicem așa, n-au răbdare, nu acționează, n-au un plan. Și ați văzut că majoritatea, să zicem, dacă e să o iei așa, 70-80%, nu reușesc nici din trading, nici din investiții, deoarece n-au acel ceva, știi, n-au acea chestie, să aibă răbdare, să fie calculați, bagă toți banii odată, au de moneda aia, o bagă toți în aia și pe urmă se supără că a picat 80% sau 70%, păi planul era dacă se întâmpla invers. Ca asta zic, bă, ai o analiză, da? Deci mai analiză. Ai asta, ok, dacă se întâmplă invers. Se poate? Nu se poate să întâmple invers. Că am auzit eu pe internet că se duce în sus și pe urmă s-a dus în jos. Dar care e planul dacă se duce în jos? Asta e întrebarea și vine vă arăt. Care e planul meu în caz că Bitcoin testează 40, 44, 50 de mii dolari pe rând? Trebuie să ai un plan, bă. De aici poate începe bear market-ul, poate mergem în minus 80, bă, se poate întâmpla. Ce faci? Cum execuți? Cum te poți... Asta sunt întrebările. Aici începe bull market-ul. Ce faci? Cum te poți... Cum execuți? Cum te-ai simți? Astea sunt întrebările legitime, reale, profesioniste. Nu că mergem în sus, în jos, pe tobă. Așa, una e să zici, una e să spui și banii, că așa toată lumea poate să zic. Zice, mergem la 100.000. Păi pot să zic și eu. Bă, arată-mi că ți-ai pus banii, arată-mi că ai zis și ți-ai pus banii. Cum am făcut de fiecare dată, ok? Arată, ți-ai pus banii unde ți-e gura și atunci vorbim. E ușor să zici ceva, așa din neant și da, gata, aia a fost. Bun. Cum v-ați simțit? Asta era întrebarea. Uite-te, domnule, să vedem, vorbim despre ea, le luăm la rând pe toate, le-am pe listă. Cum să spargem un range din 2018? Ne uităm pe ea imediat, e acolo pe listă. Suntem în lateral și începem urcarea în 2 sau 3 luni. Se poate, momentan încă pare o zonă de reacumulare, încă n-au intrat bani importanți, că retail-ul, îți dai seama, e cam același în momentul de față. Cine mișcă piața? Păi VC-urile, păi capitalul mai mare. Momentan încă n-au. Poate spre final de an e preconizarea pentru a vedea ceva de genul ăsta, ceva mai mult capital, mai ales cu tăierea de dobânzi, ar putea da un imbol, să zicem, pentru ceva risc în piețe. Am luat pachet, zice Alin, aici, dacă se acceptă ETH și ETF, se va întâmpla cu calculele, mare parte dintre ele sunt considerate security. Păi asta e întrebarea acum, că ETH a avut pre-mine, adică nu știu cum o să o gândească dacă cineva din nou aplică pentru faza asta, pentru un nou ETF, pentru, nu știu, WIF sau altceva. Acum, teoria mea că orice ce nu are CME Futures nu o să aibă aprobare de ETF și v-am mai zis, uitați-vă acolo, dacă se aprobă CME Futures pentru Solana sau pentru altceva, poți să te gândești la un ETF, dar până atunci, din punctul meu de vedere, nu va fi aprobat nimic altceva în afară de Bitcoin și ETH până când nu vom vedea un ETF, plus ce vrea Larry. Dacă Larry vrea să aprobe un ETF pe Dogwif, se aprobă. Ați văzut că ce a vrut Larry s-a făcut. Bitcoin și v-am zis că probabil vorba și ETH, doar ce așa se gândește în piața de cele mai multe ori, a fost și ETH. Dacă Larry vrea pe Dogwif se dă un telefon, s-a rezolvat, nu e niciun fel de problemă.
Ai luat long pe BTC? Nu, n-am tranzacționat. Am o singură tranzacție pe luna asta, care cred că mi-a adus 14%, nu mai țin minte, anunțată dinainte. Tot ce fac, vând, cumpăr, e anunțat, ok? Fie că e pe tranzacționare, fie că e anunțat desigur pe Discord pentru cei de pe Patreon, fiecare tranzacție, adică e transparență totală. Că desigur mai am unele entry-uri nu excelente, bă, se poate întâmpla, adică nu să aici să zic, mamă, 100% bă, am planul, cum ar fi, de exemplu, vă dau un exemplu, Manta, care l-am luat portofoliu de risc, l-am băgat în portofoliu de risc, primul buy la 2 și un pic, al doilea la 1,6 și acum mai vreau să cumpăr 80 de cenți pentru Manta sau 60, rămâne de văzut, era aproape de regiunea respectivă Manta, dar asta e, trebuie să ai plan pe câteva zone. TIA la fel, am luat prima dată 10, am mai luat pe urmă, cred că 7-8 și am mai luat 6 și mai am încă un buy, nu știu, 4-3, dar nu sunt stresat, adică pare că ciclul se repetă un pic similar și de data asta pe astea noi care au urcat și acum în cădere, ok? Am și alte intrări bune, excelente altele, nu știu, Fed 55 de cenți, Arweave 6 dolari, nu știu, mare parte portofoliu e bine în momentul de față și e destul de mult pe plus, depinde cum îți împarți, Bitcoin, Ethereum, BNB și toate celelalte. Dacă ai doar riscul ridicat, atunci îți dai seama, trebuie să faci față la volatilitate, care volatilitatea e mare, mai ales pentru portofoliul meu de risc. Volatilitatea e mare, dar portofoliul de risc e 5% din total. Deci, nu e un impact prea mare în caz că piața fluctuează în diferite zone. Important e ce fac cele mari, ok? Cele mici poate să aducă reward-uri mari, poate cu sume un pic mai mici, că asta e și relevanța și asta e și riscul pe care ar trebui să ți-l asumi. Tu ce ai mai luat? Mergem acum pe Bubble și vă zic ce am mai luat imediat. Hai să mergem pe Discord aici, ca să știm exact ce am mai luat. Bun, că am mai luat ceva pachet și m-ar mai interesa să iau. Încă nu e complet portofoliu, dar o să arate bombă. Dacă își revine piața, o să arate bombă portofoliu pentru toamnă. S-a întâmplat ceva cu CoinStats, cred că au fost hăcuiți sau ceva, nu mai țin minte, acum au revenit, o să fac update la portofoliu, vreau să-l fac ieri, dar ce să vezi, când am intrat, de-aia nu e bine să conectezi nimic. Bine, cei care au conectat nu au avut nicio problemă, numai cei care și-au ținut la e-monede au avut ceva problemă, dar că le dă bani înapoi sau ceva de genul ăsta. Asta zic, nu conectați nimic nicăieri, deoarece asta e lumea în care trăim, în care mai sunt și oameni rău intenționați care încearcă să facă niște hăcuieli și să facă bani easy money, cum s-ar zice. Bun. Hai să vedem aici ce am mai luat. Am adăugat BIM la 1.547. Deci am luat BIM la 1.5. Ok. Am adăugat la poziția de ARB la 0.76. Am adăugat la poziția de TIA la 6.1 și la partiția la 0.23. Asta am luat momentan și aș mai vrea să mai iau câteva. Acum dacă mergem aici pe Bubbles, ia să ne uităm ce se întâmplă. Pe Bubbles vedem așa, AGX-ul aici pe plus, AAV extraordinar, e și ăsta în portofoliu, vedem aici la 92-95. Bine, pe Ethereum a stat bine, ecosistemul Ethereum a stat bine pe această cădere și uităm imediat la analize. Ondo, pe ăsta l-aș vrea, dar l-aș vrea în regiunea aia de 1, de sub 1 măcar, un 90-85 l-aș vrea, dar sunt excelent pe această cădere, cam top așa pe Real World Assets și n-am momentan, ok, în portofoliul Real World Assets, dar aș vrea ceva pe zona asta. BIM am zis că am luat, în regiunea respectivă vi l-am zis mai devreme, 1.547 în regiunea aia, încă sunt pe minus pe poziție, deoarece prima a fost în regiunea de 2.3 și acum în 1.6, deci 1.8 ar fi, în regiunea 1.8, 1.9 ar fi. BIM în portofoliu de bază, nu aveam nimic pe gaming, am luat BIM, ok, nu e niciun fel de problemă. Arbitrum, double down de la poziția de 0.76, din nou am luat în 0.76, acum e 0.83, teoria mea că asta face double bottom și la un moment dat din nou va face lucruri cât de cât bune, măcar o capitalizare de 10 miliarde cred că ar putea duce, măcar, posibil să-l vedem mai sus, asta rămâne de văzut. Fetch n-am mai luat, foarte aproape, sub 1 era intrarea din nou pe Fetch, a testat 1, 1-2, nici nu mai țin minte regiunea respectivă și acum a făcut bounce aici, nu mă ating prea sus, deoarece dacă mă ating aici, pe urmă rămân fără lichiditate, primul buy 0,55 de cenți, portofoliu de bază, momentan nu mă coafează. Acum,
Eu ce fac? Aceste altcoin-uri n-am mai mult de 5%, mai ales în portofoliul de bază, că câteodată oscilează spre 10, câteodată, dar media ar fi între 5 și 10% per monedă dacă e să o luăm așa. Că acum unele au 2%, unele au 1%, unele au 4%, ca și pondere în portofoliu, asta rămâne de văzut, dar momentan n-am avut să zicem peste 10% un altcoin în portofoliu, deoarece am un risc mediu. Și dacă e un risc mediu, nu pot să mă joc chiar așa cu fluctuațiile, mai ales când ai sume un pic mai mari cu care tranzacționezi. Arweave. Arweave intra foarte bună în regiunea de 6, am vândut 38, am anunțat zona de 38, am vândut. Acum, dacă s-ar duce sub 20, mi-aș mai relua poziția în Arweave. Nu cred că și-a spus ultimul cuvânt aici Arweave, cred că ar putea duce din nou spre zona aia de 100 la un moment dat. N-am mai vândut, nici n-am mai luat, momentan stau parcat, văd ce se întâmplă dacă pică sub 20, revaluez atunci, ar fi bună zona de 15 pentru Arweave, dar nu știu dacă ajunge neapărat acolo. Say am Sui, care vorbim spre el, ăsta ar fi interesant între 20 și 30 de cenți, s-ar întoarce din nou în zona aia de un potențial double bottom pentru SEI după ce a performat bine și a lăsat în spate. Mult are doar de 1 miliard și ceva aici, uite, e pe 69, o cifră foarte, foarte frumoasă aici pentru SEI, dar nu cred că o să acumulez SEI, mai mult SUI m-ar interesa. Bun, PITH aici, 0.33, încă mențin în portofoliu de risc, m-ar mai interesa să adaug la ăsta, chiar dacă e un pic bătut de soarte sau pus în circulație multe monede, m-ar interesa fair value pentru ăsta în momentul de față ar fi undeva între 10 și 20 de cenți. Deci dacă ar ajunge în regiunea respectivă, aș mai băga ceva în sac aici la PID, deoarece concurează acolo cu Chainlink și cred că e încă deținut în portofoliu. Atomul nimic, stablecoin în continuare, 6.95, nu mai acumulez. Atom, dacă se duce peste 20-30 $, probabil o să vând măcar jumate din Cosmos. Aici nu mă mai interesează să acumulez. Totuși a ținut portofoliu cât de cât bine pe bear, ceea ce sunt recunoscător pentru el, dar pare că pe zona de bull n-are o performanță prea grozavă, doar ce economic sunt destul de slăbuț. Render, încă portofoliu de bază, prima poziție $1 și ceva pentru Render, am vândut 11 public, am vândut zona de 11 pentru Render, mulți zicea de ce vinzi așa de repede în ciclu, pentru fix momentele astea, pentru a găsi ceva lichiditate. Acum asta nu mă interesează aici să reau poziția, numai dacă îl văd undeva sub zona de 4, atunci probabil da, și probabil dacă se duce sub 4 o să vând la un bounce în 6-7 vreo 50%, deoarece cam așa execut, adică dacă ăsta intră în bear market, o să observ dacă se duce sub 4, probabil nu va mai performa grozav, dar un bounce va avea spre zona de 7-8 și atunci o să vând o pondere mai mare din el. Până atunci încă se joacă aici pentru Render, are o capitalizare cât de cât mare, poate face un 10 miliarde, ar fi destul de bine, un 3x de aici, să mai vând zona de 15, zona de 20, cred că zona 15-20, 60% out pentru Render. Momentan am răbdare, nimic altceva pe Render aici, stă bine poziția, n-am nimic de reproșat. Injective. Arătăm la Injective aici, am vândut $38 pentru Injective, la fel ca pe Render, l-am văzut în același timp, am recăpătat poziția la 21, Injective portofoliu de bază în momentul de față, deoarece mi-am și scăzut din toată treaba asta pe care am făcut-o prețul mediu, care desigur e undeva spre 5, cred că 6 în momentul de față trebuie să mă uit. Foarte, foarte bine aici, în continuare Injective atât timp cât menține 20, bullish peste 30, peste 30 poți să aștepta ceva de la Injective, nu știu dacă și-a spus ultima poveste aici Injective, dar cât de cât strong din regiunea asta de 20 și am reluat zona de 21. Altceva, ce mai vedem pe aici? Ceva, STX undeva la plus 10%, ENA, sub 50, încă o aștept sub 50 pe ENA și o să vorbim și individual aici pe ENA. La cât vezi Polkadot? Cred că se duce peste 20 la un moment dat, cred că din nou este în zona de reacumulare, că nu văd nimic altceva de la Polkadot decât reacumulare și v-am zis că aceste monede vor sta mult mai bine decât cele noi pe o posibilă corecție mai mare, deoarece ele au o structură de piață cât de cât bună. Deci Polkadot a stat bine și nici n-a performat atât de extraordinar cum au performat cele noi. Ethena, da, este acolo pe listă, sub 50 poate poate, nu știu sigur, ok? Nu știu. Depinde foarte mult ce reacție are din zona respectivă, dar m-ar interesa. Acum că o să intre Buy, nu o să intre, asta nu știu. Dacă vreți să vedeți ce tranzacționezi în timp real, de fiecare dată aveți patronul mai jos și acolo le vedeți pe toate în timp real anunțate. Când intru, când ies, când toate astea, nu ca să fac financiar, numai ca să vedeți transparența. Bun.
Dar Etena mă interesează, cred că va performa cât de cât bine odată ce găsește un bottom. Sper eu ca bottom să fie între 30-50 de cenți pentru ENA, așa să intrăm un pic aici pe ENA, deoarece mă interesează, e acolo interesant. AEVO, ne uităm și la AEVO, dacă avem timp astăzi. Eu zic că asta de pe Binance ar putea forma un potențial bottom în următoarele 3 luni. Da, ENA aici ar fi, e foarte aproape aici, am avut un buy în 49, 44, regiunea asta și apoi mai avem un 29. Zic eu că în zona asta de aici am putea vedea un bottom și ar fi o zonă interesantă de reacumulare pentru ENA. Undeva între 44 și 28, toată zona asta de aici ar putea fi o zonă excelentă pentru reacumulare pe următoarele 3 luni de zile, în caz că vine aici, bam, și face ceva de genul ăsta, ca să-ți reia măcar zonele astea de aici la un moment dat în timp. Am mai văzut mutări de genul ăsta, mai ales în zona de bear bull din data trecută, din zona trecută de bear bull din 2020-2021. Hai să mergem mai departe, că mai avem câteva aici de luat un pic la puricat. Ce ar mai fi? Pepele, bine încă aici, 1, 2, 1 aici pentru Pepe, stă destul de bine. Dotul, că zicea cineva, 4-4 din nou ar fi foarte interesant pentru Polkadot, n-a făcut nimic altceva decât să stea în lateral, adică nimic, dot USD. Arată la fel ca data trecută, nimic nu s-a schimbat aici pe graficul ăsta. Din nou s-a dus din nou în zona de acumulare care era între 5-3 și regiunea de 4-2. Regiunea asta de aici a făcut bounce. Nimic. Dacă observi, multe dintre ele, da, încearcă din răsputeri să-ți confirme un bottom aici. Fix asta. Încearcă din răsputeri să-ți facă zona asta de aici. Întrebarea e aceeași. Ești oare în anger și urmează încă un low aici și apoi asta, sau ai văzut deja regiunea asta de aici? Din depression și acum ăsta este disbelief rally și urmează moon de aici. Nu arată nimic altceva decât un potențial bottom aici, uite la grafic, pe probabilități. Deci pe probabilități cât va dura, asta poate să dureze și mai calculat până în noiembrie. Adică până în noiembrie poate să stea lateral aici, dar din noiembrie ar trebui să-ți facă o mutare aici din range-ul ăsta, măcar în 23-33 aici pentru el. Dar dacă te uiți structural, nu face nimic altceva. Bitcoin ți-a retestat zona aia de 58.000, ăsta nu ți-a mai retestat range-ul ăsta de 3.8 de aici, nici măcar nu ți-a retestat 4.82 din regiunea asta din noiembrie, din zona asta de aici, ok? Ceea ce este bine, înseamnă că există aici ceva zone de reacumulare pentru ăsta. La un moment dat, probabil va da drumul balene la motoare pentru regiunile astea superioare. Încă arată decent, asta vreau să zic aici Polkadot-ul. Numai că durează astea, adică nu se întâmplă peste noapte. Teta s-a ținut extraordinar Teta aici. Extraordinar de bine, dar încă n-a ieșit din groapă, totuși e mult mai bine decât altele. Dacă te uiți la Polkadot, care era undeva pe aici, nu? Prin zona asta de 0.99 ar fi Teta, te uiți totuși că Teta ce a făcut până acum? Ți-a stat zona asta de bear market aici, a avut în sfârșit prima mutare reală, 3.82, și acum s-a dat un pic înapoi, în regiunea asta în care ăsta e wall-ul. Ăsta trebuie să fie wall-ul de bear. Adică n-ai vrea, să zicem așa, neapărat ca să se închidă aici, cu toate că ai putea zice că poți să facă double bottom, minim în urcare față regiunea asta, cum face Polkadot. Dar aici s-ar arăta mult mai multă putere din partea taurilor, ceea ce momentan pare că este apărare pe regiunea asta. Dar să ne uităm și pe VPVR un pic aici, pe Teta de exemplu, care a stat foarte bine, foarte bine. Pe această cădere. Unde este VPVR-ul? Că asta ne interesează pentru Teta. Nu știu dacă... Ba da. Dacă observăm aici pentru Teta, destul de bine range-ul ăsta, stai așa că din nou l-am închis. Bun. Range-ul ăsta de aici e important. 1.38, 1.4. Ce a făcut momentan? Păi asta era zona de bear masivă de aici. S-a urcat peste nivelul ăsta și acum găsește suport aici. Bă, bine încă bine. Volumul e aici, n-au ieșit buy respectiv. Ne mai trebuie încă unul. Similar cum am văzut pe ICX aici, în regiunea asta. Bam. Mergem imediat și ne uităm. Teta poate face all-time high? Bă, poate, din perspectiva faptului că n-are inflație, ok? N-are inflație Teta. A zice că măcar ar putea duce 7-10 în zona respectivă. ICX aici, dacă observi, bam, același pump ca Teta, aceeași cădere aici un pic mai mare, mereu dau exemplu ăsta, da, bam, același pump ca Teta, aici nu ți-a ținut regiunea asta 0.2, chiar s-a dus spre nivelul ăsta de entry și apoi ți-a făcut asta. Asta vrei să vezi de la majoritatea pieței în momentul de față. Ce ai văzut aici pe ICX și multe ar fi în regiunea asta pentru urcarea asta de aici, ceea ce ți-ar extrapola un Polkadot în $20-30 la un moment dat și apoi din nou Reg Baby Angeli înapoi în zona de jos. Ceva așa ai putea vedea, să zicem așa, de la altcoins. Bun, mergem mai departe.
Mergem mai departe. UEFA 16-9, Pepe, AAV-le am zis că s-a ținut foarte, foarte bine, chiar pe daily undeva la 14. Ăsta foarte bullish, ăsta probabil va performată cu ETH, teoria rămâne aceeași, ETH face all-time high, AAV va merge și el spre all-time high, de asta rămâne încă în portofoliul meu AAV, doar ce e mai stabil, mai ales pe momentele de genul ăsta acum. Acum monedele astea un pic mai vechiuțe, dar cu ceva putere în spate, mai ales partea de DeFi aici, AAV, care e top pe ETH, ar putea capitaliza bine, chiar și Cardano ar putea capitaliza bine. Sunt pe live pentru prima dată. Flavian, bine ai venit. Wow, există oameni noi pe live-uri, există oameni noi în cripto. Ești nou, Flavian, în cripto? Ar fi ceva, cred că ești în aia 1, 2, 5% care au venit noi pe cripto. Tot nu ar ajunge la all-time high. Ba da, dacă s-ar băga același capital, cam ar ajunge la all-time high, doar cine a avut inflație și așa merge tokenomics-ul, dacă nu știai. Nu uitați să rupeți butonul de like. Yes, sir. Yes, sir. Imediat aici vă arăt butonul de like. Nu mai mă tun, mă berbieresc până când România nu câștigă euro. Când câștigă euro, mă vopsesc albastru, ești cu CryptoAce. Am zis că dacă batem Belgia, dar n-am bătut Belgia, șansele oricum erau mici. Aici găsiți butonașul de like, dacă vă place, loviți-l cu putere planetară, 225, poate îl rupem și noi un pic ca lumea spre 500. Aici îl găsiți aici, erau 500, nu știu, cred că s-a adus un pic, să zicem, butonul nu era ce trebuie. Bun, aveți aici Patreonul, care găsiți tot ce aveți nevoie, aveți merch aici, aveți desigur sponsorul canalului XFi, sus, îl vedeți și aici. Da, bam, îl găsiți aici. Bam, niște deal-uri mai găsiți la NordVPN. Aici foarte, foarte bune, apăsați pe butonul ăsta. Găsiți niște deal-uri undeva la minus 64% și plus alte deal-uri interesante pe NordVPN. Bybit-ul aici, cred că au ceva promoție la depunere, cred că undeva la $20 și cu Beach Please au ceva promoție aici. eToro pentru acțiuni, pentru ETF-uri, pentru astea un pic mai stabile găsiți eToro aici și Ledger, Binance-ul deseori găsiți și pe el aici pentru tranzacționare. Acum, Binance-ul nu știu, cred că de astăzi nu va schimba un pic partea de futures și va fi ceva Binance Credit, ceva. N-am avut timp să mă uit, doar ce n-am tranzacționat încă. Probabil voi tranzacționa joi și o să văd atunci ce s-a întâmplat pe Binance. Am verificat, merge butonul de like, este bine. Bun. Deci, cine era persoana care a fost pentru prima dată aici pe acest live? Interesant, o persoană nouă, incredibil. Bun, mergem mai departe, închidem aici niște taburi și ne mai uităm un pic să vedem pe Bubble și mergem la analize. Imediat, vedem ce mesaje am primit aici, ce mesaje. Bun, deci, ETH 3376, s-a ținut bine, s-a ținut bine aici ETH, 3376 pe cădere, te-ai fi așteptat și aveam încă un buy pe ETH și vorbim imediat despre ETH, extraordinar de bine s-a ținut pe acest dip și asta ți arată totuși altcoinurile, de cele mai multe ori ți arată, să zicem, cât de strong este de fapt și Bitcoin. Ați văzut, Bitcoin s-a dus la 71.600, altcoinurile nu prea au ținut pasul și aici mă refer la ETH. Te-ai fi așteptat de ETH 4.000, 4.100, 4.200. Nimic, cri. Și acolo ți-ai dat seama că de fapt rally-ul ar putea să fie cât de cât fake pentru Bitcoin, având în vedere că nici măcar ETH n-a ținut pasul. Nu mai zic de celelalte care n-au ținut pasul deloc și apoi ai văzut din nou Bitcoin că s-a întors în bottom. Acum ar putea fi o speranță că Bitcoin a căzut din nou sub range de 60.000. Totuși, altcoinele s-au ținut bine, din nou. Rectific, sunt pe live pentru prima dată de 3 ani de când te urmăresc. Flavian, mi-ai dat palpitații, am zis, băi, e cineva nou aici, incredibil, eram wow, chiar cineva vine acum când nu e niciun fel de interes pentru cripto, cel mai bun moment de să zicem așa, de a fi interesat de cripto, nu când e în top, am zis, mamă, incredibil, Flavian, Bun. Prima dată pe aici, Rareș Paleș pentru prima dată aici, serios acum sau mai e la mișto? Deci dacă ești pentru prima dată pe live-ul ăsta, nu știu, lasă un comentariu cu cifra 8, am zis-o așa, pentru prima dată, nu știu, sau dacă ai intrat luna asta în cripto, lasă un comentariu cu 8, dar improbabil să fie prea multe persoane, zice că unul poate scoatem unul așa din pălărie, lasă că or să vină din nou când porcatul o să fie la $30 în câteva luni. Bun, mergem mai departe. Starknet, aici 0.73, ce s-a întâmplat cu ăla de s-a listat acum, că am zis că 10 cenți ar putea fi, unde era nu Starknet, cum îi zice domnule?
ZK Sync sau cum îi zice, cred că s-a dus spre zona respectivă, nu 15 cel puțin. Not încă prea sus aici, 0014 destul de 69, uite, 4, 9, da, 8 nu zice nimeni. Nu vrea nimeni 8, deci nu e nimeni. Bă, dacă ești de luna asta în cripto, e cineva de luna asta în cripto să apese un 8. Să apese un 8, zice. În rest nu văd aici. 7, văd un 7, un 69, o cifră bună, dar nu e 8. Bă, nu e nimeni, deci nu e nimeni. E ok, băieți, e ok, deci dacă nu e nimeni e bine. Early, uite, Alexandra a apăsat 8. Wow, aia, Senia Melisa, hai să fim serioși. Ai apăsat 8 la mișto. ZK, da. Senia Melisa este și aici, vedem ce face ZK Sync între timp. 16, ok, aproape de zona de 10. Mă întreba lumea dacă să cumpere. Băi, nu cumpărați mă la listări de-astea, dă seama, la capitalizări de genul ăla. Totuși, dacă vine spre 10, poate ar fi cât de cât ceva de la acolo, dar până aici nu. Bun, Andrei 8 2000, nu știu ce înseamnă asta, dar mai mult de 1 nu cred. Uite, Alexandra, atât. Uite, Alex și Alexandra. Alex nu cred că ești aici de luna asta, sincer. Cred că faci la mișto. Super Days 8. Luna asta? Nu cred. Acum nu știm ce să mai credem, știi, la astea, că apasă oamenii 8. E posibil să evolueze bine. Da, când își găsește un bottom, dar momentan, dacă ne uităm la ZK aici, ZK USD, n-aș zice neapărat. Hai să trecem la Bitcoin, că ăla e interesul momentan și ETH și apoi. Bun, da, nu arată prea rău, totuși are dezechilibru ăsta din 9 cenți. Ar fi foarte bine să vină foarte aproape de el acum. Ăsta pentru a fi riscul cât mai mic. Aici zice 12 ca să fie așa, între 12 și zona de 9. Ar putea fi interesant ăsta aici pentru o rebalansare înapoi în regiunea asta superioară, ceea ce am mai văzut și în ciclurile precedente cu monede care s-au listat similar. Deci da, asta din nou și el pe radar în caz că îți faci ceva de genul ăsta și ajunge pe aici. Acum, dacă ți asumi risc în ăsta pe aici, prin nivelurile astea, îți dai seama că trebuie să ai 2-3 zone de DCA până aici. Că nu poți să zici, bag toată casa aici și mă rog la stele. E posibil ca stelele să-ți dea un jackpot aici înapoi în regiunea asta, dar dacă nu, trebuie să mai poți să adaugi aici ca să scazi prețul mediu, ca în momentul când îți face bounce aici să poți să scoți ceva din zona asta. Bullish ar fi peste 21 de cenți, asta destul de clar se poate observa pe VPVR aici. Lista și asta a ținut bine. Dar hai pe Bitcoin, domnilor. Hai pe Bitcoin, facem analiza pe Bitcoin și apoi revenim pe Bubble și la altele, deoarece Bitcoin trebuie să fie acolo, mai ales că suntem peste 1000 pe acest live la ora asta, trebuie să fie acolo. Bun, 61.7 pentru Bitcoin aici. E asta o mini capitulare aici pentru Bitcoin, pare un pic în nivelul ăsta. Vă ziceam că dacă Bitcoin pierde nivelul ăsta de aici, undeva la 67.3, regiunea asta, targetul e înapoi în range low. Acum vă ziceam că dacă ajungem aici din nou văd bounce din regiunea asta, adică nu văd să mergem direct în range-urile astea de aici, dar vorbim și despre scenariul ăsta. Acum Bitcoin ce a făcut aici la macro, dacă te uiți, minim în urcare, dacă te uiți aici pe daily. Deci momentan pare că zona asta se apără. Cine o apără, nu știu, Sailor, Baylor, nu știu cine o apără, dar pare că este apărarea aici și pare o mică capitulare în regiunea asta de aici unde am vândut guvernul german, care pe guvernul german, ca să-i zicem așa. Nu? Nu știu ce să le facem când mergem acum la Frankfurt că au vândut Bitcoin, dar din nou, nu e bine. Nu e bine ce face guvernul german. Guvernul german a vândut aici, a vândut, nu știu, a mai vândut și minerii care acum sunt în măcel total dacă pică Bitcoin sub 58.000. Regiunea asta de aici, mai ales că zicem 45, 48. Sailor Moon, exact, Sailor Moon. Momentan nu e atât de rău cum crezi, ok? Atâta timp când menține range-ul ăsta n-a făcut nimic altceva decât de aici. Din februarie, martie, aprilie, mai, iunie. 4 luni facem acum pe 27. 4 luni de range, e în același range aici, atâta regiunea asta n-a putut să menține 70.000, n-a putut să menține 78 peste all-time high, fake all-time high ăsta de aici. Aici din nou a dat faker pentru cei care au vrut să shorteze în regiunea asta, bam, a făcut invers. Aici din nou a început shorturile, iarăși a făcut bounce din range-ul ăsta, ok? Momentan încă ține, încă rezistă păcăneaua aici pentru BTC și chiar bine. Acum, ca să fie fake out, e destul de clar ce să facă Bitcoin aici, din punctul meu de vedere. Trebuie să rea măcar un 62.8, dar a zice 64.5, peste 64.5 probabil iar facem range high în regiunea asta de aici pentru BTC, dar o idee bună dacă mergem pe timeframe-urile mai mici ar fi să-ți rea 64.5 regiunea asta, din nou fake out sub nivelul ăsta de aici de 60.000,
care l-am delimitat foarte bine și uite scrie aici, support, we need to hold this level, pentru ca trendul să reziste, macro, și vorbim aici despre macro, trebuie să-ți menține 60.000 aici, give or take, cu week-uri, cu ne-week, trebuie să ți-l mențină în regiunea asta. Și nu pare că ți-l menține, pare că pe termen scurt va încerca Bitcoin să ruleze range-ul ăsta. E bullish? Nu e încă. Având în vedere că asta poate să fie doar un bounce, cum am mai făcut și aici, bam, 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 la bunicuța că i-a dat în cap de fiecare dată. Poate să fie același lucru, nivelul de 62,9 și să-și continuă demersul spre regiunea asta de aici cu un fake out sub 56.000. Ar putea fi și asta în cărți, dar momentan pe termen scurt bullish, pare că vrea să ruleze măcar 62,9, 63, 64 regiunea asta de aici pentru BTC. Ne uităm și la indicatorii imediat și vorbim și despre macro imediat și despre scenarii. Că trebuie să le luăm și pe alea în calcul negre. Dacă ne uităm pe daily, putem să observăm că foarte aproape de 200 moving average aici și asta îți dă seama că trebuie să-ți dea un bounce. Și volumul pare un pic de capitulare aici. Poate ai vrut să vezi un pic mai mult pe regiunea asta, dar bine, ok? Încă bine aici. Ai avut regiunea asta un pic de distribuție. Acum cel mai nasol ar fi ca Bitcoin să se ducă sub 56 să-ți închidă acolo. Și atunci vorbim despre acea situație care ar părea similară cu 2019. Foarte, foarte în trecut trebuie să mergem ca să putem observa această dinamică de preț undeva aici, dar vezi că nici aia din 2019 aici ar putea fi dinamica asta de preț în care bam, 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 bam. Deci sunt două dinamici. E 2021 care a avut corecția respectivă și apoi mergi spre all-time high sau cea din 2019 în care ți-ai făcut o bază aici în regiunea asta de, cât vedem, $9.000, ai retestat odată, 2, 3, 4 și apoi ai pierdut regiunea respectivă, rect, baby. Da, unde te-ai oprit la 55 EMA pe weekly, de ținut cont unde te-ai oprit, 55 EMA pe weekly, bounce încă o dată și apoi 100 și imediat vă zic care sunt scenariile dacă e să ne raportăm la un weekly aici pe EMA, deoarece aveți nevoie așa. Deci ce aveți nevoie? Aveți nevoie de 21 EMA, ca să fie analiza simplă, eu explic și la bunică dacă e nevoie. Ai 21 EMA linia roz pe care o vezi aici, 9 EMA pe care o vezi aici, asta nu e atât de relevantă în cazul nostru în momentul de față. 55 EMA linia verde și mai ai 100 EMA linia albastră. N-a zice că ai nevoie neapărat de 200, 200 moving average, simple moving average, media mobilă de 200, asta în caz de Black Swan. Deci asta în caz de Black Swan, dar nu poți să te gândești la Black Swan neapărat. Acum, istoria îți spune așa. Istoria îți spune că orice închidere sub linia asta de aici pe care o vezi roz arată panică și arată că prețul nu mai este atât de bine bullish, nici măcar la nivel intermediar macro, ok? Bun, acum ce vedem aici? Că luptă, ai văzut un Wix foarte, foarte agresiv în 58.000 și vă ziceam de aici, de când a picat sub 9, că nu e exclus să retestăm din nou 9 EMA, 21 scuze, regiunea asta de aici roz. Nu este exclus să o testezi, dar atâta timp cât ține lucrurile bune. Okay? Momentan, bă, o ține, luptă. Nu este și că nu luptă aici. Bitcoin la luptă. Ai week-ul ăsta aici, ai week-ul ăsta aici, un pic mai sus decât precedent. Bă, luptă. Acum, o închidere de weekly sub regiunea de 61.3 ar putea aduce speranțe urșilor reale. Momentan nu au chiar reale, au niște speranțe, să zicem așa, dar nerealiste momentan. O închidere sub nivelul ăsta ar face câteva chestii. Vedeți, candela asta două de aici, mai și mai 13 și mai 6. Sub candelele astea două de aici, plus 21 EMA-ul care vine în regiunea asta de 61.3, ar putea aduce probleme și atunci, da, targetul este, țineți-vă bine, între 55 EMA și 100. Între 55 EMA și 100. Și atunci avem așa, țineți-vă bine și aici, 49.454. O confluență bună și apoi 42.6. Aici am vândut prima dată Bitcoin și imediat vă explic teoria mea și imediat vă zic aici și ce aș face eu în caz că se întâmplă asta. Deci în caz că se întâmplă asta, bă, ce aș muta? Că ceva aș muta, asta este clar. Hai să mergem pe Coinbase aici, ca să se vadă un pic mai bine, ca să lăsăm graficul ăla intact. Intact, facem Coinbase-ul aici. Bun. Întrebările voastre asta trebuie să fie: ce aș face dacă, cum m-aș simți dacă, ok? Dacă vedem aici, ăsta deja l-am făcut de pe Patreon, vi-l explic și vouă, ok? Bun. Dacă vedem aici, peste 21 EMA. Acum, dacă Bitcoin vine aici, îți confirmă un bear market? Nu neapărat.
Nu neapărat. Nu neapărat. Am mai făcut asta și aici. S-a testat 55 EMA linia verde. Ți-a continuat spre all-time high în regiunea asta superioară și de aici se dă seama că există investitori instituționali sau companii sau capital un pic mai diferit decât în ciclurile precedente, ok? Ce a fost nasol? A doua oară când ți-a picat sub și a testat 100 EMA-ul, papa la revedere, ok? Deci, dacă ăsta, ca să o dăm pe scurt, dacă vine Bitcoin de aici și vine în regiunea asta 55 EMA, o să cumpăr sau nu o să cumpăr? Între 55 și 100. Răspunsul este da. O să-mi reiau poziția vândută aici în 44.000 în range-ul ăsta. Deci la prima cădere aici. Aici sunt poziții și bune, nu e sfat financiar și de swing-uri din regiunea asta, deoarece cred că da, cred că dacă se întâmplă asta și vom avea o lichiditate scăzută în range-ul ăsta și vom vedea o capitulare în regiunea asta, cred că vom avea o lichiditate bună aici pentru un bounce, măcar în regiunea 56, poate chiar 60 în regiunea asta de aici. Și aici se joacă. Și aici ne dăm seama, este oare continuare de bull market sau continuă de aici bear market-ul și mai stăm un an, doi, mergem apoi în regiunea de 35.000, poate 30, în regiunea asta de jos. Plan. Aici îmi reiau poziția ca să nu avem discuții mai departe, ok? Îmi reiau poziția aici, ok? Îmi reiau poziția aici. În caz că vedem asta, momentan încă per probabilități nu este acolo. Probabilitățile cresc peste 50% numai dacă închidem sub 60.000 sau 61.3 regiunea respectivă. Dar probabilitatea este încă în favoarea taurilor. Dar trebuie să ne gândim și la această perspectivă, că se întâmplă asta. 62.000 pentru Bitcoin aici, Moon Baby. Dacă se întâmplă această perspectivă aici, îmi reiau poziția vândută, prima poziție vândută pe acest bull market, aici în 44.000, o reiau aici. Dacă văd bounce-ul ăsta și probabilitatea e foarte mare, aș da un 70% de bounce din range-ul ăsta de aici, atunci vedem, dacă se întoarce aici, că asta aici vreau să ajung, dacă se întoarce aici și văd din nou că pică sub 42, vând 30%, ok? Vă zic de pe acum, vând 30% din totalul de Bitcoin pe care l-am și atunci cel mai probabil voi vrea să reiau poziție aici, dar lichiditatea va crește exponențial. Așa se gândește într-un mod un pic mai profesionist, ok? Nu ceva cu păcănele că facem, dregem, alea. Piața îți da, adică piața nu se duce direct în cap aici, gen direct în 20.000, cu toate că n-ai Bitcoin, acum e un pic mai nevolatil, v-am zis, au market makeri care sunt balene instituționale și balene, să zicem așa, pe partea de companii și alte chestii, alți market maker care o să găsesc lichiditate aici. Acum, dacă vine un Black Swan, desigur ai zona de 200 moving average, 35-36 de mii și apoi după reevaluăm. Dar asta e planul meu. Asta e planul meu. În caz că văd asta, reiau poziția. Dacă ăsta merge mai sus, ok, merge mai sus, vând poziția respectivă pe care am luat-o. Vând poate un 10% aici. Nivelul ăsta de 60-55. Dacă se mai întoarce nivelul ăsta și văd că îmi pică din nou sub 43, ce îmi confirmă? Păi îmi confirmă cam topul. Îmi confirmă maxim în scădere, maxim în scădere, minim în scădere și papa la revedere și înseamnă că urmează să retestăm low-urile de aici, similar cu 2019, 25-26 de mii, poate 20, habar n-am, și aș vrea să am lichiditate pentru zona respectivă. Chiar dacă testăm low-urile de aici, eu tot cred că ăsta va face all-time high, numai că va dura vreo 2 ani, ok? Și atunci o să vreau să am lichiditate pentru nivelul ăsta. Așa se gândește din punctul meu de vedere un pic mai profesionist decât băgăm aici, scoatem aici tot și facem. Nu așa, ok? Asta e planul. Asta e planul meu. Momentan nu mișc nimic, că n-am de ce să mișc. N-am de ce. Momentan suntem în același range. N-am ce mișca aici, ok? N-am ce mișca. Pur și simplu n-am ce mișca aici pe Bitcoin. Vreau să văd mutarea. Dacă acum Bitcoin merge de aici în sus, în nivelurile astea de 80, da, mai retrag. Îți dai seama. Poate fac hedge, nu neapărat retrag. Poate fac hedge aici în regiunea superioară de 80-85 de mii de dolari, încă un 10%, poate mai fac încă o dată 9600 de mii după, adică asta e planul momentan pentru BTC. Acum, probabilitățile îți arată așa, în favoarea taurilor în continuare, yes sir, pentru Bitcoin aici în favoarea taurilor în continuare, deoarece n-ai un minim sub regiunea asta de aici, de week, de 56 de mii, n-ai închidere de weekly sub regiunea de 60 de mii, încă în favoarea taurilor, greu, hai să ne uităm un pic la RSI și la celelalte lucruri de aici. RSI-ul, nu grozav, mergem și la Ether imediat. Nu grozav, deoarece ți-a venit în linia asta de teren pe care o urmăream de ceva timp aici și acum pare că nu ține. S-a terminat săptămâna, nu. Dacă Bitcoin face bounce de aici, se duce peste 63.4, probabil ăsta o să arate așa și atunci poți să zici, fake out sub nivelul ăsta de teren și apoi mergem înapoi în sus. Dar momentan încă nu arată, să zicem, în favoarea taurului RSI-ul. Ce arată în favoarea taurului este acest stocastic care vine la un suport aici destul de bun în nivelul ăsta și multe altcoin-uri
arată stocasticul că e super oversold. MACD-ul nu e din nou în favoarea Bitcoin, presiunea de vânzare aici se poate observa că pe MACD și pe RSI urși sunt în control, pe preț încă nu, trebuie să vezi sub regiunea aia pe care am vorbit mai devreme pentru a fi în control și pe preț, dar pe indicator bine. Ce vrei să vezi aici? Vrei ca Bitcoin să-ți mențină 60.000, așa cu cheu cu vai, 58, să-ți continue cadența, căderea aici pentru MACD și apoi dacă vezi un 58-60.000 cu MACD-ul aici, foarte bine. Foarte bine, atunci ai și divergența, aici tot ce vrei tu. Ok, ai ce vrei tu și putem să observăm asta și aici că putem avea și o divergență bullish pe RSI, dar momentan încă nu e. Nu putem zice că e, dar se poate. Adică dacă observi aici, RSI îți face o cădere, prețul îți rezistă peste nivelul ăsta. Se poate, dar nu suntem încă acolo, ok? Dar din nou, asta ar fi bullish ca să se reseteze oscilatorii, să stai în nivelul de 58, 57, 60.000 și apoi în câteva luni de zile, opa, tropa sus. În 2015 nu cumpăram, deoarece eu am intrat în piață în 2016, deci nu avem ce să cumpăr în 2015, am intrat în piață în 2016, ok, am cumpărat atunci Litecoin, pe urmă după ce a apărut ETH am cumpărat ETH și altele, după Redcoin, Siacoin și multe altele. Bun. 175 de K anul viitor în martie. Se poate. Încă trendul este bullish, dar trebuie să ne gândim și la aceste posibilități. Deci nu aveți nevoie de multe. Mai e o chestie aici, 0,5 Fibonacci. Bitcoin, băi, trebuie să înțelegi că Bitcoin n-a făcut o corecție de 30%. Ce să vezi? 0,5 Fibonacci, pe care îl vedem aici, de unde l-am tras? Din această urcare de aici, ca așa se trage, din ultima urcare, din regiunea asta de aici de 25.000. Până în top, aici, dacă ne uităm, până în topul ăsta de 73.000, 0,5 Fibonacci, care este un retracement corect, real, sănătos pentru orice piață, 0,5 Fibonacci, ok? Dacă știți istoria Fibonacci. Vine în 55 EMA la 49,3. Ok? Foarte bună confluența acestui nivel și da, nivelul ăsta trebuie să-l aveți pe radar. În caz că Bitcoin pică, știți la ce să vă uitați. Aveți 0,5 Fibonacci, aveți 55 EMA, ai 49.000 și mai ai 61.8 care are o confluență foarte bună cu ce vezi aici în 42.000 și 100 EMA care vine puternic. Deci ăsta e range-ul în caz că Bitcoin pică, un range de cumpărat, de swing, de orice vrei tu, între 49.4 și regiunea de 42.8. Astea sunt range-urile pentru o posibilă corecție încă bună pentru BTC. De ce? Păi ce ar face de aici? Păi îi punem pirostrie după un 32%? Nu putem să-i punem pirostrie la Bitcoin după un 32%, având în vedere că în bull marketul precedent a mai făcut un minus 30% și apoi s-a dus rachetă. Okay? S-a dus rachetă și hai să ne uităm care a fost zona respectivă. Aici cât a făcut, ia să ne uităm. Aici a făcut minus 17, aici, dacă ne uităm un pic, a făcut minus 31, minus 31%, aici, ok? Bam, și apoi a făcut asta. De la 41 s-a dus în 28, s-a terminat, papa, la revedere. Și apoi de-abia s-a făcut mutarea în 63. Am putea vedea și asta. E o confluență bună în nivelul ăsta. Depinde foarte mult de market maker și de piață și de închiderea asta săptămână, dacă închidem sub regiunea asta. Dar ar fi oportunitate aici, mai ales în primă fază. Din nou, dacă face asta, 10% din nou execut. Aici reau poziția 10%, aici revând poziția 10%. Dacă se întoarce aici, mai vând 20%. Okay? Deci asta e teoria. Asta e teoria de bază. Dacă nu și mergem mai departe, vând mai sus. Nu e niciun fel de problemă pentru BTC. Încă consider, per probabilități, că nu s-a terminat bull market. Orice s-ar întâmpla, chiar dacă vine aici în regiunea asta de 49, chiar dacă vine în 43. Probabil o reacumulare un pic mai largă pentru că l-am dat să împingă un pic mai sus și o dau o șansă boomerilor să intre și ei la sume mai bune. Domnule, ați văzut Bitcoin, acum avem ETF, a căzut, vă intrați la discount, hai acum, intră acum. Da, asta știi, e posibil, dar din nou nu cred că face vreo manevră BlackRock sau boomer și, ci pur și simplu, guvernul german, ce a dat Larry telefon, bă, se poate, azi Larry, bă, avem nevoie de niște vânzători, nu putem, hai, guvernul german, vinde că avem nevoie de un pic mai jos pe selling pressure, nu? Sau Man Ghost, nu știu, asta vezi, asta nu știu de unde apar, sunt un pic așa Black Swan.
Bun, deci pe Bitcoin e clar sau nu e clar? Cred că e clar. Trecem la ETH, trecem la USDT.D, trecem la celelalte. Imediat, e clar. Săptămâna asta destul de importantă aici. Bitcoin, da, pe termen scurt arată bullish, pe termen median nu arată prea bine atâta timp cât nu reia regiunile respective de care am mai vorbit. Nu să ne uităm aici pe Coinbase, aici 66.000, dar a zice că măcar peste 64.5. Până când nu reia regiunea asta o să fie doar un bounce pe care l-am mai văzut în EMA-urile astea unde bunica vine și dă în cap. Pe daily a nenorocit aici bunica, bam, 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 și aici ar putea fi din nou similar pentru BTC. Monthly, hai să vorbim și despre monthly, că aproape s-a închis aici. O lună iunie nu extraordinară, totuși, dacă ne uităm aici la BTC, nu e atât de rău. Totuși trebuie să menții monthly peste un 61.2 ca să nu-ți închidă sub regiunea asta aici din septembrie 2021. Ieși pe monthly peste 9, peste 21, peste 55, macro-ul intact. Macro intact, orice ai zici, ok? Atâta timp cât îți menține nivelul astea 3 de aici sau astea 2, din nou recapitulăm, nou EMA îți dă trendul macro super bullish, adică super bullish, e peste pe monthly. În 21 EMA îți dă nivelul intermediar, ok? Pe care l-am văzut pe weekly, că acum scârție, e peste, ăsta vine undeva la 44.600, 9 EMA vine la 54.000 în momentul de față, 55 EMA-ul, aici e oportunitate de buy spre zona de bear, orice sub 32.000 din nou, între astea două, dacă observi aici, s-a întâmplat și aici în regiunea asta, 24.000, 16.000 oportunitate de buy macro buy aici pentru BTC. Dar n-ai ce să-ți faci neapărat griji având în vedere că Bitcoin arată așa pe monthly, macro intact. Weekly-ul intermediarul e un pic sub presiune aici, desigur timeframe-urile mici care sunt bearish, deoarece ești în cădere până când nu reia anumite zone relevante pe care le-am discutat mai devreme, măcar un 64.5. Ok, bun, deci Bitcoin e acolo, luptă, dar din nou, ciclul real pentru Bitcoin ar fi trebuit să înceapă spre sfârșit de an. Acum a început un pic mai devreme, dar pare că acum se reechilibrează situația. Bun, hai să mergem la dominanță și la USDT.D. Dominanța 54.7, pare că crește un pic. Vezi problema cu altcoinile când Bitcoin crește, nu când Bitcoin scade. Se poate observa în proporție de 90% de cele mai multe ori. Dacă observăm aici, din nou am avut cădere când a căzut Bitcoin aici, am avut cădere și pe dominanță, care astăzi face bounce. Azi face bounce, hup, aici, înseamnă că ETH BTC sau ETH nu prea performează extraordinar aici, ok, astăzi, ne uităm imediat și pe ea. Momentan, bă, nu miroase altcoin season, să închidem EMR-urile și VPVR. Nu miroase altcoin season până când nu vezi măcar prima zonă, 53.8, adică pe asta vrei să o vezi. Acum da, că a avut mai multe incursiuni aici și n-a putut să urce, da, dar nu poți să te gândești. Poți să zici că este un rising wedge aici, un rising wedge, un wedge în urcare aici, da, dar până când nu pică măcar zona de 53.8, măcar 53, nu poți să te gândești că începe ceva aici pe altcoin și ele n-ar trebui să fie altcoin season până în toamnă, iarnă, cam pe acolo ar fi, istoric vorbind pentru altcoin, ok? ETH, BTC și ETH și imediat mergem și la domnișoară, un live extraordinar, dacă vă place aveți aici butonul de like, 609, ducem în 1000, rupem în două butonul de like la ora asta, e mort de 2000 de ani, cine este mort? ETH sau Electroneum, da, e mort, e dus îngropat de mult, din 2018. Din 2018, vedem, nu știu dacă ați lăsat ceva super chat-uri aici, dacă e cineva pe chat, dintre moderatori, n-am văzut, dar mă uit eu dacă e ceva și ați lăsat super chat-uri, mă uit eu, nu e problemă. Imediat, mi-a lăsat Ioana. O salut pe Ioana pe această cale, mersi că mi-ai lăsat aici. Jesus Coins, zice cineva aici, what the heck. Ceva a dat US 99. Ne uităm, mai există ăla Jesus Coin? Ne uităm imediat la super chat. Bun, deci aveți buton de like, toate linkurile le aveți aici în descriere. Nu plecați din punctul meu de vedere, din nou, e de reacumulare aici pe piață. 3400 nu pică, chiar urcă, dar nu similar cu Bitcoin dacă ne uităm aici la ETH. Pic mai slab azi, dar urcă, s-a ținut oricum bine, ceva volum aici, bun. No bad, dar să ne uităm la ETH BTC prima dată, care dă înapoi astăzi, totuși trendul bun aici, bullish. În continuare pe timeframe-urile mici de 4 ore, atâta timp cât îți menține 5.3-ul foarte important sau 5.2-ul pe weekly, care ziceam că ăsta e important. Primul raliu ți-a găsit suport aici foarte bine. Weekly-ul ăsta e foarte important. Încă o dată o candelă aici, și e clar că se împinge aici ceva.
Weekly-ul e poziționat bine pentru un potențial raliu, dar trebuie să mențină 6, trebuie să urce peste 6 aici și raliul va fi foarte rapid în regiunea asta de 7, 5, 8 pentru ETH. Se poziționează bine, dar nu trebuie să scuipăm din nou, știi, adică ce vreau să zic? În noroc. Trebuie să vorbim mai calculat. RSI-ul bine și el aici pentru ETH. Stocasticul a cam consumat aici ceva benzină, nu-mi place. MACD-ul și el bun aici pentru ETH. No bad, no bad, no bad. ETH pare că coace ceva. Let him cook, let her cook, let ETH cook aici, că pare că face ceva cook. Acum, ETH n-a făcut mare lucru, știi ce zic? Dacă ai 50-60% din ETH și Bitcoin, n-ai simțit această cădere pe piață în ultima perioadă, că n-ai avut unde să o simți. Că ponderea mare dacă ai avut un ETH și BTC, asta cât de cât stabile poate ai simțit ieri, să zicem, o cădere pe Bitcoin. Dar în rest, bă, luptă aici, luptă bine, n-am ce zice, chiar mai bine ca Bitcoin, uite diferența între Bitcoin și ETH aici. Bitcoin, aici luptă cu 21 EMA, ETH, weak, bam, remontada, există buyer, există bine, există potențial aici. Facem știa imediat. Răbdare, domnilor, răbdare, intră și Ace după și el vreo oră jumate. Aveți răbdare că există aici suficient timp pentru a face analize peste analize. Nu plecăm nicăieri aici până la final ca de fiecare dată. Bun, diferența, Bitcoin aici, ETH aici, per candele, ok? Ăsta bearish, no way, nici măcar la nivel intermediar, nu zicem că nu scârție prea mult până când nu închide 2932, nivelul ăsta de aici de 2864, nivelul ăsta, ok? Până când nu închide sub nivelul ăsta, trendul e prietenul tău. Ai o prima urcare, reacție din 21 EMA, reacție din 21 EMA cu minim urcare, na, deci găsești aici, deși timp ce ai drept, dar rău nu arată neapărat. Acum, pe daily, da, ai trend descendent, se poate observa, minim scădere, maxim scădere. Ce vrei să vezi de la ETH? Aici închidem un pic EMA-urile pentru a zice hai comun baby. Păi vrei să vezi peste 3633. Ăsta este nivelul, domnilor, la care ETH dacă urcă, probabil se întâmplă magie, vrăjitorie. Bullish ca Bitcoin pe termen scurt. Dacă ne uităm aici, probabil va încerca 3500-3600 aici dacă observăm pentru ETH. N-are prea mult seller, ai avut aici deja ceva selling pressure, dar pare că aici își revine. Pentru ETH. Bine, mai bine ca Bitcoin. Vreau să văd un pic RSI și toate cele și ne uităm și la EMR similar. Mult mai bine, nu ți-ai atins nivelul ăsta de trend line, de linie de trend pe care o vedem aici. Mult mai bine și RSI-ul pare că se arcuiește în sus. Ce nu-mi place, singura chestie, dar a zice că aș da-o la o parte dacă ăsta îmi face de aici recross, nu-mi place asta. Nu-mi place acest încercare de cross aici, nereușit. Asta nu-mi place. Deci asta e chestia negativă un pic MACD aici. În rest, bine. Conduce oare ETH și piața în momentul de față prea devreme, dar aș vrea să cred asta. Aș vrea să cred că ETH conduce piața, deoarece arată mult mai bine. Acum, problema pentru ETH și unde aș mai cumpăra? Unde a fost ultimul buy? Îl știți. 3100 și un pic aici. Nivelul ăsta a fost ultimul buy. 3100 și un pic. Ăsta a fost ultimul buy. Acum, cel mai interesat, dacă pic aici mai cumpăr? Yes, n-am vândut nimic. Nema n-am vândut, toată zona asta de acumulat, Nema, bine, am acumulat TH de aici, încă mai am din pozițiile respective de pe aici. Dar pe bear market-ul ăsta, ca să o luăm pe bear market-ul ăsta, am acumulat regiunea asta de aici, ați văzut-o, v-am zis unde, când, adică nu este că nu v-am zis unde, când. Bun, acum, unde m-ar interesa de acumulare? Păi, 55 EMA, 100 EMA, similar ca Bitcoin. 2672-2700 până în nivelul de 2400, aici cu două mâini în grop și plec. Îngrop și plec 6 luni de zile, orice s-ar întâmpla. La zonele astea de aici, aia e. Orice s-ar întâmpla, închid ochii și mă trezesc în 6 luni, bag în traistă, închid ochii, arunc traista și mă întorc în 6 luni. Orice s-ar întâmpla aici, în nivelul ăsta pentru ETH, ok? Nivelul ăsta 3, 2670, 2417 și desigur aici Black Swan-ul, ca pe Bitcoin 2200-2100, dar nu cred. Okay? Nu cred. Probabilitatea în favoarea bam. Unde e probabilitatea aici? În ce favoare? Ia spuneți voi pe chat. Hai să vedem dacă ați fost atenți aici, vă dau test. Ce probabilitate aici? În favoarea taurelor sau a urșilor? Spuneți-mi, domnilor. Să înțeleagă tot chat-ul. Ia să vedem. Să nu mai văd chat-ul.
Unde e? Acu e probabilitatea. Aici pentru cine? Pentru tine. Tauri, în favoarea lui Capo. Da, bă, Capo, incredibil. A venit și a zis bine de altcoin-uri și a mai picat, ca de fiecare dată. Tauri, exact. În favoarea taurilor. Noi aici ai maxim în scădere, minim. Mai vrei un minim în scădere ca să-ți confirme un trend cu targeturile astea de aici până atunci. Taurii sunt la control pe price action și primul lucru la care ne uităm este price action, okay? Este structura pieței, este price action. La price încă la intermediar chiar bine. Acum când te uiți la indicatori, na, poți să zici că au și eu o șansă acolo, urși. Pe regiunea asta, dar șansă mare dacă se duce sub 2900, 2800 și atunci din nou o șansă să împingă până nivelurile astea de jos, care din nou vor fi apărat cu dinții de tauri. Din nou, dacă te uiți aici, același lucru. S-ar ca 921 EMA, îți menține măcar 9 EMA și în trend parabolic în continuare, că ia aici trendul timp, da, ea nu e peste noapte, în niciun caz. Dar atâta timp cât îți menține 2900, ești în trend parabolic, atâta timp cât îți menține 2400, ești în trend up pe monthly. În continuare, la macro, acum la intermediar se schimbă, sunt nivelul ăsta de aici, de 2921, destul de clar și destul de simplist. Hai să vedem RSI și toate cele și mergem la USDT.de. RSI-ul rejectire pe aici până în zona asta de control a taurilor pe monthly și acum ai putea să te întorci în zona asta pentru o remontada. Na, monthly RSI nu e în favoarea taurilor aici, dacă ne uităm, nici monthly stocastic nu e. Singurul care e un pic monthly MACD aici un pic, dar parcă dă un pic înapoi pentru ETH. Overall ok, pe termen scurt ok, pe termen mediu n-aș zice neapărat, încă ieșit din groapă, dar încă ok și acolo. Ca să iasă din groapă, ăsta e nivelul și puneți-l și voi pe grafic aici, destul de simplu, 3642, 3642, we moon baby, we moon. Oare de data asta când se aprobă ETF-ul, nu vedem selling pressure de la Grayscale, se aprobă săptămâna viitoare și vedem de fapt un moon în all-time high. Dacă se aprobă și ETH merge de aici, ce am putea vedea? Merge în sus. Am putea vedea ciclul similar cu Bitcoin. La ce mă refer? Mă refer la un fake all-time high, nu? În prima fază. Aici 5000. 5000 și un pic și apoi ca Bitcoin. Hâța. Dacă vine aici primul sell cu odată ce urcă peste all-time high, primul sell pentru mine pe ETH, 10%, 20% rămâne de văzut în 5000, 4800, 4900 la all-time high aici vând un pic, ca ulterior vreau mai sus, dar s-ar putea transforma în similar cu ce s-a întâmplat pe Bitcoin în nivelul respectiv. USDT.de USDT.de, ia să vedem aici ce se întâmplă pe USDT.de, dacă e ceva de văzut. 507 aici pentru USDT.de, ia să ne uităm pe daily. A făcut un pic în zona de oportunitate Iote Hoțu aici ce a făcut în zona de oportunitate, ziceam că asta ar putea fi un scenariu, dar încă n-a putut, din nou la rezistență aici. Ne putem framurile mai mici să vedem un pic mai bine situația. Dacă ar pica acum sub 47, dacă s-ar întoarce aici, din nou s-ar întoarce în zona de jos și se face un M, care în analiză tehnică este bearish, adică bim. Ok? Sau bounce de aici și bim. Încă nu e atât de amenințător. Dacă menține suport peste 6, peste 5.2 vorbim, dacă îți intră în range-ul ăsta de aici, dar până atunci încă pare că e la rezistență în continuare, dacă ne uităm și pe weekly aici. Dar din nou ți-a intrat în zona de opportunity, un mic week aici în zona de oportunitate, cred totuși că va găsi corecție, nu știu dacă nu cred că va menține regiunea asta și va intra neapărat până nivelul de 6.3, pare un pic la rezistență din nou. Acum unde îți faci griji pentru asta? Dacă menține regiunea de 5.2 ca suport, adică vine aici, menține asta suport, se îndreaptă spre range-ul ăsta, atunci e nasol, deoarece ai 8, 9 all-time high în cărți, dar dacă observi aici, de când ți-a picat sub 5, trebuie să stai bearish, probabil ulterior în regiunea asta, pe probabilități 60-70%, probabil ăsta la un moment dat va veni în regiunea asta de aici, reliefate, unde ai putea să te gândești realist la un final de bull market pentru toate piețele de cripto. Bun, azi dăm total 3 altcoinurile. Băi, nu e rău.
Cu toate că ieri arătam că se duce la 0, uite-te cum arată acum dacă te uiți la price action aici. Cum arată? Arată că ți-a avut un raliu al doilea și acum încearcă să-ți menține suport peste regiunea asta total 3, 541 și pare că încearcă să lupte aici în range-ul ăsta. Nu mi se pare neapărat rău, adică dacă te uiți la el din perspectiva asta, așa, nu mi se pare neapărat rău aici total 3. Pare că asta era și întrebarea. Începe bull market-ul sau se termină? Păi pare că e un pic la început încă, având în vedere mai ales pentru altcoin-uri aici, au primul raliu. Ăsta arată foarte bine. Unde e Wall Street Cici tu? Unde e, tată? Unde e? Unde ești, bă, Wall Street Cici? Unde ești, mă, când am nevoie de tine? Când am nevoie de tine, fugi. Mi-a băgat reclamă de la ruși. Mamă. Nasol YouTube-ul ăsta câteodată. Nasol. Da, hai să vedem aici. Copy image. Dacă ne uităm un poco unde este Iotel. Ia. Unde suntem? Unde suntem pe total 3? Ia spuneți voi. Prea mare acum. Desigur, toată e prea mare, toată prea... Nu? Dacă ne uităm aici, putem să vedem? Ce ziceți? Ce ziceți aici? E sau nu e? Un pic de disbelief? This is a suckers rally. We're going to zero. Is this a suckers rally sau nu e? Bă, pe Wall Street Cici parcă să pupă. În afară de un nou minim care a fost destul de aproape aici. Știi ce zic? În nivelul ăsta. Depression-ul cam a fost aici destul de clar dacă observi. În nivelul ăsta de jos. Se pupă sau nu? Vă întreb și pe voi. Știi că bă, pot să mă înșel. Știi ce zic? Hai că pot să mă înșel. Dacă te uiți la structura asta de aici, cu structura asta de aici, Angle Depression, cu zona asta de disbelief, this is a suckers rally, urcând peste nivelul ăsta, adică de aici, în zona asta, unde am putea fi? Păi fie în hope, ai putea să faci sens că ești în hope și ești aici deja pentru total 3. În regiunea asta, de fapt, decât în suckers rally. Suckers rally ai avut aici? Nu știu. Zic, adică, asta zic, probabil disbelief spre hope aici pentru zona de total 3 pe altcoin-uri fără Bitcoin și ETH. Pare că așa, momentan. Acum asta e invalidat rău de tot dacă pică sub 453, îți dai seama. Aici te întorci din nou în regiunea asta, faci un nou glow și te întorci în depression și de-abia apoi încerci un suckers rally și de-abia apoi asta și te duci în 2025-2026. Dar momentan încă ești în cărți acolo. Eu cred că ai dreptate, Daniel. Nu e nevoie neapărat cine are dreptate, cine nu. Voi luați analizele astea pe probabilități și le luați pentru a ști o poziționare pe portofoliu. Bă, dacă am putea fi aici, să ies din piață, păi dacă am putea fi aici, nu neapărat. Aș vrea să fiu investit în piața 100%? Nu, că poate să duce aici, știi? Asta zic. Și mai am nevoie de lichiditate. Asta trebuie să luați voi. Care e probabilitatea? Pe probabilitatea încă e foarte mare, zice un 65% măcar, să fim în regiunea asta de aici. Că poate să vină un Black Swan, să te întoarcă aici, se poate orice. Dar vorbim de unde am putea fi realist vorbind. Dar mai am un portofoliu. Încă vreau să văd ce se întâmplă până în iulie. Poate e un pump acolo ceva pe el. Un pump panacio. TIA peste 7. Good to see, good to see. Good to see, good to see. Dar na, uite la total 3. Aici cum arată. Others.d. Hai să vedem others.d cum arată aici. Unde era? Unde era others.d? L-aveam pe aici pe undeva. Where others.d? Unde e? Unde e? Cum îl găsesc pe ăsta? Era ceva acolo. Era undeva, dar cred că trebuie să-l căutăm pe simbol. Nu l-am mai văzut pe ăsta de mult la el. L-o fi și șters. Cred că l-am șters. Că nu-l văd. Ce am făcut cu others.d? Pare că așa era. Others. Cred că ăsta e others.d. Uite-l aici, gata. Da, ăsta e mai aproape de ce ziceam pe altcoin și ne raportăm și la eGold dacă ne uităm aici. Și uite, eram aici, ziceam, bă, n-ar fi exclus deloc din nivelul ăsta să ai o corecție înapoi în nivelul ăsta de aici și apoi să faci asta pentru others.d. E un fel de Polkadot ăsta dacă te uiți la grafic overall, dar totuși per total bine others.d aici. Aici îți exclude top 10 pe dominanță. Încă bine, încă bine. Ce-ți face ăsta? Păi uite-te la trend. Tu mergi cu trendul, nu? Bam, e atât de simplu. Minim în urcare, minim în urcare, minim în urcare. Minim în urcare. Ar fi nasolul sub 7,7 aici, others.d. Înțelegi ce vreau să zic?
ca și capital. E încă bine, pare că ar putea urma o expansiune pentru capitalizările mai mici aici, dacă te uiți. Bine încă, others.de. Bine încă. Bun, Fear and Greed. Hai să ne uităm la Fear and Greed și mergem și la altcoin-uri imediat. Fear and Greed, putem să ne uităm la Daniel Niță pe site sau putem să ne uităm pe Fear and Greed. Oriunde cred că e. Ce trebuie. Na, Fear and Greed. Nu se vede că am eu aici camera. E în colțul ăsta, e la 30 aici, dar dacă ne uităm aici, putem să observăm 30. Ce vă ziceam aici? Nu ne atingem să cumpărăm, Daniel, să ne băgăm toți banii și eram la Fear 70, 80, 90. Am zis nu, aici la 30, 25. Aici, tată, când toată lumea e în fric. Vrei pe frică? Pe frică să te face business, nu pe hype. Pe hype nu se face business aici. Aici stai și vine banii. Aici acumulezi și aștept să vină banii. Știi? Când mergi în regiunea asta de aici. Că poate să dureze, da. Dacă ne uităm aici, era overdue de mult o frică. Dacă ne uităm. Hâța. Ia uite. Aici a stat destul de mult. Am văzut asta până și în 2020, ceva similar, dar atunci n-a ajuns la nivelurile de 2021 aici, am văzut, înainte să facem asta, da, cred că din nou intrăm în zona de oportunitate dacă te uiți, mai ales sub nivelul de 30 până aici în fierul ăsta, foarte, foarte nasol, care a fost aici în 12 în mai 2022, mama mia ce a fost aici, vă amintiți? Păi dacă am trecut de asta, mă, ce e asta? Dacă noi am trecut de asta, ce e asta? Nu mai e nimic, adică e nimic. Este o balenă, acumulează după Coinbase Gold de a săcuit exchange-ul. Să acumuleze în continuare. E-Gold-ul, hai să-l facem și pe ăsta un pic dacă ne uităm la el. La E-Gold. E-Gold-ul, ne-a dat. Na. Păi adică s-a întâmplat ceva? Nu, îți încearcă fix aceeași manevră pe care am vorbit-o. Hâț, adică asta îți încearcă E-Gold-ul aici. Sau hâț încă o dată în depression aici și vomitătură pe tastatură până în 12-15. Și mai vedem după ce se întâmplă. Ai nu luptă aici, sub nivelul ăsta da, se va vomita. Se va vomita, se va înjura, se va benianiza, orice vrei tu aici sub nivelul ăsta, până în nivelul ăsta de 6, se va face, dar aici ar fi. Acum două teorii, minim în urcare, dublu subsol mun, sau mai jos. Acum fiecare își face patul cum vrea, știu, deja am destul E-Gold. M-am interesat, dacă pic aici, văd durere și vomitătură, ies pe stradă și văd tastaturi, ar fi opportunity, ar fi OP aici în nivelul ăsta, ok? Deci ar fi, dar momentan pare că lupta mai repede merge spre scenariul acum e minimum urcare și mai sus, ăsta mai slab decât restul pieței, se poate observa aici, n-a putut să ducă un raliu mai susținut, a făcut nivelul ăsta, că e să te uiți, ai zice că ești încă între anger și depression pe ăsta. Că n-ai zice că ești în disbelief aici pe el și ăsta a fost Suckers Rally, ci de fapt ar urma Suckers Rally în nivelul de 113 și ăsta ar fi Suckers Rally și de-abia apoi odată ce găsește corecția în 43 ar fi disbelief și bam. Apoi nivelul de 200. Asta e un pic înapoi. E un pic lăguit. Is lagging. Sir is lagging. EGLD ETH arată interesant. Și EGLD BTC arată că moare EGLD ETH. Arată că is dead. Is dead and buried. Adică n-aș putea să vând aici ETH pentru E-Gold. N-are structură. Mai repede aici, la care a căpătat zona asta, decât aici. N-are structură, adică la ce ne uităm aici. EGLD BTC poate arată mai bine. E-Gold Bitcoin. Poate ăsta arată mai bine. Dacă ne uităm la un weekly, da. A atins sfârșit zona 000416. Mai țineți minte cât mulți mă făceau nebun. Cum să atingă măi Gold-ul 000416 versus Bitcoin când era aici? Am zis, bă, pierde regiunea asta, papa, la revedere. 001586, targetul este aici. Atins. Mai e unul, da, aici. Da, aici pare că va avea un bounce, măcar nivelul ăsta, cel puțin. Pare că da, pe termen scurt ar putea fi o oportunitate aici, similar cum ai văzut regiunea asta. Putea să vezi asta înainte, poate să-ți vină în capitularea finală, care ar putea fi range-ul ăsta de aici pentru E-Gold BTC.
Bun. Bun, altceva. Arată bottom. Da, arată un bottom pe termen scurt măcar, cu un bounce în regiunile astea de EMA-uri de aici, superioare, gen 00836, dar n-arată neapărat bottom final, dar arată ca EGLD USD. Arată ca EGLD USD dacă ne uităm aici, ok? Uite aici, arată ca nivelul ăsta, dacă știi ce zic. Și ar putea vedea același lucru, arată ca nivelul ăsta de aici, de 21-22 ETH-BTC în momentul de față. Că ți-a atins nivelul ăsta și a făcut bounce, similar arată. Probabil se va termina la fel, adică se va termina cu un bounce de aici, nivelul ăsta care era normal, și apoi din 0,047 sau regiunea asta de aici, iarăși rect. Ok, deci ar putea fi aici. Pare că altcoin-urile ar putea duce ceva aici versus Bitcoin în următoarea perioadă, gen egol măcar în regiunea asta de aici cu un nou raliu. Poate aici și ulterior se întoarcă nivelul ăsta. Rămâne de văzut. Ne-ai ucis cu e-gold-ul. Păi ce să facem, mă, dacă jumătate de România are e-gold? Ce să facem? Ne ucide ea. Ne ucide ea. Ușor, lasă că vine și vremea ei. Lasă că vine până, dacă mai ai răbdare la 95 de ani, vine și vremea la e-gold. Vine și vremea. Bun, ce performează azi? ORN-ul, da, la fel ca Theta, s-a ținut Sky aici pe nivelul ăsta. Bine, da, a ținut nivelul ăsta foarte bine aici ORN-ul. Mergem imediat și la super chat-uri. Acum, dacă aveți că nu mai sunt mai mult de jumătate de oră. Ne uităm și la S&P imediat. Bine, atâta timp cât menține 1.3, ar putea în continuare să găsească ceva spre nivelul astea superioare. Bine, același lucru aici la ORN. Prima mutare, suport, câți? Bine. Bounce beat-ul îți face aici un bottom sau nu, ți încearcă din nivelul ăsta de 0.33, pare că ar vrea măcar nivelul ăsta de 0.47. Un pic mai riscant, Pepele. De Pepe se pregătește din nou all-time high. Cine îl mai înțelege pe Pepe? Pepe. Numai iubirea, doar iubirea. Ne dă Pepe aici dildouri verzi. Arată bine. AAV, bine, a menținut nivelul 175 aici. Ca sport, reacumulare, probabil cu timpul mai sus. Încă nu și-au dat băieții drumul aici. Înțelegi ce vreau să zic? Cum să termine ciclul când nu și-au dat băieții drumul la bag-uri? Își dau băieții drumul la bag-uri. Ce că aici market makerii care au acumulat, uite, bam, aici. Își dau băieții drumul aici, adică înțelegi ce vreau să zic? N-au cum să-și dea drumul aici. Fac o manipulare de piață, nivelul ăsta, mai vin buyeri, nivelul ăsta, mai vin buyeri, nivelul ăsta și de aici își dau drumul la piață, înțelegi? Sau cine știe dacă în continuu îți face all-time high mai departe. Nu își dau drumul market makerii de aici, înțelegi? Aici îți acumulează supply-ul ca să poată să-ți dea drumul. Dacă ți acumulează supply și nu mai există buyeri, ok? Și nu mai există seller, scuze. Nu mai există seller aici, că ți acaparează market makerii supply-ul, cu puțin, bam, le duci imediat, știi? Asta zic. Bun, Tada 004, pare că și ăsta moare. Pare că e un pic bounce, probabil, dar până când Tada nu urcă înapoi peste 6.2, bearish în continuare până în nivelurile astea. Vedem aici, dar pare că au găsit în sfârșit ceva market maker aici, era și normal din nivelul ăsta, vai mama lui, de 0.4 să fie apărat. Se întoarce în 0.2 de unde a plecat. De aici poate găsește un bottom să-ți încerce măcar un 23 de cenți după. Ar fi binișor. Theta, o surpriză plăcută, la fel ca ORN, menține nivelul ăsta, nimic de zis de Theta de rău. Momentan, atât timp cât menține nivelul ăsta, bine. MPC a mai acumulat un pic în 22 de cenți, încă problematic aici pentru MPC, trebuie să rea un 24-28, dar nu mai acumulez momentan suficient. SEI. ZK Sync am făcut, pare că e bullish momentan. Da, aici SEI încă ar putea testa zona 2, adică ar putea veni aici și hâț, exact cum am reliefat. Exact, pare că e ceas elvețian momentan. SEI aici, hâț, aici în regiunea asta. Hai să facem super chat-urile să nu mă înjure băieți și apoi mergem la TIA și la toate celelalte. Că pe urmă primesc pachet. De la băieți. Salutare comunitate, like, Costi mai bid aici pe treabă. Daniel, dacă scade BTC pe la 55 de K, ai mai schimbat din BTC în alți, încă poate fac mai multe X-uri.
Depinde cât ai avea în BTC. Depinde cât ai avea în BTC. Zice că unele, ne-am uitat, pare că multe parități sunt destul de bune, mai ales și Gold BTC arată binișor. Unele da, unele arată cât de cât bine. Poate și TIA, poate și un SUI arată binișor. Jesus Coin, există asta undeva. Jesus Coin. Ia să-l vedem pe ăsta. Where is? Asta e la vechi, cred că. Cred că ăsta e la vechi, Jesus Coin, dar pe ăsta îl găsim, cred că. Nu neapărat, din mai 2023, n-ai ce lichiditate, n-ai lichiditate aici, dacă îl cumperi pe ăsta, păi o balenă îți manipulează tot prețul la Jesus Coin, adică chiar te rogi la Jesus. Te rogi la Jesus ca să mai găsești lichiditate aici pe el și pe Poloniex, adică foarte greu. Na, poți să zici că arată cât de decent, dar la lichiditate n-ai. Te rogi la Jesus. Direct. Jesus USD. Mai găsim în altă parte? Nu, doar acolo. Și aici. Care e highly manipulated, a dat o balenă aici direct. Pare că ar încerca regiunea superioară, dar cam atât. N-am ce. Targetul a rămas pentru de peste 5. Pentru mine da, atât timp când menține zona aia, yes sir. Vreau să vând spre 4-2, 4-4, dar n-a fost să fie. Cum vezi piața după primul rate cut în septembrie? Am mai răspuns. Dacă piața e bearish până atunci o văd bullish, dacă piața crește exponențial până atunci o văd bearish. Foarte simplist. Momentan pare că ne îndreptăm spre un scenariu bullish. Din punct de vedere 5K în FET ar merita HNT-ul meu, ce mai faci? Dacă ai vorbi mai rar. Dacă aș vorbi mai rar, ai vrăsit tu, stăm aici până mâine dimineață. Vezi că ai la YouTube după. Deci după, dacă vrei să mă vezi că vorbesc mai rar, ai speed, dai acolo de la speed, mai low și îți vorbesc exact așa. Și poți să stai cât vrei tu. Unii mi dau și mai repede ca să treacă timp mai rar, 2-3 ore de live. Nu e digerabil ușor, dar înțeleg ce zici. Înțeleg ce zici, câteodată vorbești și mai rar, dar na, ca să ducem cât mai multă informație, cât mai bine, așa ar trebui. Bun, FET, hai să ce face FET aici. FET și ne uităm și la HNT. Și la FET și la HNT. Toate ca dar ce face România mâine? Băi, o să fie un meci greu, sincer zic. Adică nu cred că slovacii o să vrea, cu toate că nu o să joace cine știe ce, dar nu știu cum pică un gol. Dacă pică de la ei, e nasol. Dacă pică de la noi, măcar nu stăm cu morcovul, știi? Eu sper la 1-1-1. La 1-1-1 sper la meciul ăla, dar nu cred că o să fie chiar de ușor. De calificat, cred că ne calificăm. Chiar dacă luăm bătaie și bate Belgia, tot ne calificăm de pe 3 cu 3 puncte. Bun. Deci, na, sunt vreo 80%, 85% suntem acolo. Hai să dăm fetch. Bun, fetch. Da, s-a dus spre nivelul ăsta. 1.10, n-a atins 1.04. Aici aveam încă o dată un buy. La fel ca ETH. La ETH am început să cumpăr din bottom. De aici, asta zicem că este ETH și apoi am continuat cu buy-urile aici, la fel vreau și la fetch, în caz că aici ar fi venit, dar n-a venit momentan fetch, n-a venit, momentan a ieșit din groapă, n-a ieșit din groapă, încă se poate să vină fulgerător în 80 de cenți aici în nivelul ăsta. Când iese din groapă, păi când urcă peste nivelul de 1.87, atunci poți să te gândești, nivelul ăsta e foarte, foarte critic aici. Până atunci e doar o reversare aici, la zona asta de unde a picat. Totuși, se poate observa că există market maker și buy aici pe el, deci e destul de bine. Vii în fan zone, yes sir! Ne vedem în fan zone mâine la meciul cu Frankfurt, din Frankfurt cu Slovacia. O să fie un fan zone. Ne vedem acolo. Mă găsiți pe acolo până în fan zone. Am mai și zis unde am fost data trecută. Am întâlnit cu vreo 4 persoane. Unele m-au recunoscut, unele au venit în zona în care eram. Bun, deci fetch bine. Totuși, până când urcă peste 1.87, vreau să mă uit la fetch la ceva. Vreau să mă uit la asta. Vedem că fetch, se poate observa aici, stocasticul n-a mai fost în regiunea asta din 2023, 2022 și regiunea 2021. Asta e regiunea cât de reacumulare pentru fetch, istorică.
istorică. Acum vedem că de aici a avut reacții foarte bune. Aici a mai avut un dublu subsol în 2021. Posibil și aici să vezi ceva. De asta am zis că n-ai știut încă din groapă. Poate vezi asta și de-abia apoi asta. Dar dacă vedem asta înseamnă 80 de cenți. Cam așa. Și pe urmă ar însemna un monstru. Monstru sau aici 2021. Aici da, tot la fel 2021. Că am mai avut că a stat în regiunea asta. 2022. Din nou aici 2022. Da, pare că e în regiunea din nou de reacumulare aici fetch AI. Eu a zice că se duce mai sus cu timpul. N-am grijă de la fetch. Dar care ar fi? 55 minute testat, ar mai fi, da, 80 de cenți, 90 de cenți și apoi dacă vine înapoi în 50, double down, la fel ca la Arbitrum. La fel ca la Arbitrum. La fel ca la Arbitrum, domnule. Bun, da, la fel ca la Arbitrum, double down, am făcut aici în 076, acumulare din nou pentru Arbitrum regiunea asta, pare că este apărat. Pare că este apărată pe termen scurt și Arbitrum regiunea asta superioare. Ce ai mai zis tu aici, ca să terminăm aici pe acumulări, pe asta? Ai mai zis ceva, ai zis... HNT mai trăiește, HNT-USD, foarte bună utilitate pentru HNT, moneda... Nu atât de bună. Uite, Helium e pe Coinbase, ce-i drept. Doar Binance l-a delistat. Dacă ne vedem aici 3.26 pentru Helium. Ia să ne uităm. Da, apare din nou în formațiune de bottom aici, dar n-ai încă, pare că ăsta, după cum arată, Nasdaq plus 1%. Ce să vezi, ce să nu crezi, un nou all-time high pentru bursa americanească și merge. Pare că ăsta se va îndrepta spre un 1,97 încă o dată. Care ar fi? Totuși nu punem încă pirostria până când nu pică sub 3. Sub 3 vedem regiunea asta, dar pare încă bearish un pic aici. Pare încă bearish, vedem și la RSI. Pare un pic bearish, dar dacă menține nivelul ăsta de 3 și îl vedem încă o dată măcar peste un 4,6, probabil va merge mai sus. Cred că cu timpul va mai avea o incursiune, chiar dacă vine aici, că va mai avea o incursiune spre nivelurile astea de sell. Cu papa, la revedere, cred că nu face mai mult de $20 ciclul ăsta. Plec către avion, zbor plăcut, ne vedem la match. Andy, ne vedem acolo pe treabă. Bun, salut Ponche, MM Coin, Gorgan Rareș citește mai jos $25 super chat-ul. Sorry, e și primul tău super chat, dar n-ar fi fair pentru ceilalți. Bun. Sau hai astăzi să facem, să zicem așa, repede și asta. Ponche și pe urmă Ponche. Ponche, mai dai tu 15 când ai timp. Bun, Ponche. Îl facem rapid pe Ponche. N-arată rău Ponche. Honche n-arată rău deloc. La fel ca și... la fel ca... Fără și... Pepe. Atâta timp cât menține 20 de cenți, pare că se va îndrepta înapoi spre 42, poate chiar din nou all-time high. Totuși, ca să te gândești la all-time high, trebuie să vezi închidere de daily peste nivelul de 0.36. Cred că e la rezistență. Cred că de aici va găsi reject din regiunea de 37 înapoi aici și vedem ce se întâmplă după. Dar peste 36, all-time high aici pentru el. Pfizer. Da, arată bine Ponche în continuare, dar pare că e la rezistență. Și mai revine Pfizer, dar pare spre un potențial, batem aici pe Pfizer, o companie cât de cât bună long term Pfizer ăsta. Dacă este gândești la trend, dar putem să vedem aici regiunea de 25 până regiunea de 20, probabil macro reacumulare pentru Pfizer de aici, dar încă n-a ieșit din groapă. Pare că pe termen scurt bearish, dacă ar vrea înapoi în regiunea de jos, dar nu cred că ar putea vedea încă capitularea nivelul ăsta de aici de jos, între 25 și 20, mai despre 20, cred că acolo ar fi din nou oportunitate pentru Pfizer. Mersi Gorgan Rareș, vezi? Deci Ponche al tău arată încă binișor, dar pe termen scurt e la rezistența la macro, sub 20 de cenți, dacă cred că sub 20 de cenți la scuipa. Bun. Am zis că vin în fan zone, da. Se poate analiza macro pe MAV. Facem una scurtă. Și apoi mergem la acțiuni. MAV.
Bun, ți-a pierdut nivelul ăsta de 54 și ți-a întors în range-ul ăsta 0.28.02. Ar putea fi o zonă. Arată bullish? Nu. Pare că se va întoarce aici în 0.2. Bearish. Pare că se va întoarce în nivelul ăsta și n-ai buyeri. Nu place cum arată, sincer. Monedele de genul ăsta de obicei se întorc în nivelurile astea 0.2. N-a putut să-ți găsească suport peste 0.54, bearish, dar ți-a pierdut un target 0.29 și al doilea 0.2. Și deci probabil din nou bounce. Așa-l văd. Dacă pică 0.2, la fel ca la precedentul la Ponke, papa, la revedere, 0.5 target. Deci ăla e riscul pe care ți-l asum, să zicem așa. Cam așa arată, dar bearish aici, MAV. Weekly-ul la macro încearcă să lupte, în cazul tău bullish ar trebui să revină volumul care nu e, vezi? Bam, nu există volum aici. Îți revină o dată ce vine spre regiunea asta și apoi să-l vezi înapoi spre 0.55. S-ar fi cazul tău bullish aici pentru MAV. Bun, mai departe. După debate, Trump și Biden, piața o să ia în sus, rămâne de văzut. Probabil e pe 27, nu? Dacă mă întorc, probabil mă întorc joi din Frankfurt și poate facem debate-ul live, vedem la ce oră e. Țineți ochii dați, apăsați clopoțelul pe YouTube neapărat. Am făcut ZK Sync. ATIR, ATH. Bun. ATH USD. Nu o să mai fac analize la membrii gen Cătălin. Dacă ai întrebări pot să-ți răspund, dar nu e fair pentru ceilalți că pierdem timp pe chat. Bun. Ne uităm aici la ATIR, da, apare într-un potențial, cred că, bine, e pe Crypto.com. ATH USD, vrem să-l vedem în altă zonă. Pe Crypto.com. Nu e în altă parte? Pe KuCoin. ATIR, da, nu pare ceva, până când urcă peste 007, pare că se va întoarce în zona asta de bottom de aici, în 0059, are inegalitate mare, asta de cele mai multe ori găsesc traseul ăsta, mai ales în zonele astea de mini bear în care ne aflăm în momentul ăsta, bullish doar peste regiunea respectivă de aici, undeva la 0074, până atunci n-arată grozav. Nu arată grozav aici, n-ai nici volum pe el. Bun, altceva, Floki și Bonk, Edward, același lucru, mai bag acolo ceva. Hai să ne uităm la Floki USD. De ce pun limită la super chat-uri am mai explicat. Pentru a face un live calitativ, în loc să analizăm Floki, poate analizăm TIA sau Solana sau altele. Floki încă bine, stă bine Gigel care a acumulat range-ul ăsta de aici. Stă bine maimuța. Maimuța stă bine din toate punctele de vedere. Aia e. Bun, bine, atâta timp cât menține 00212, probabil continuă. Aici Floki, bullish în continuare, probabil target înapoi în regiunea superioară 0002. Bun. Și pe X-Portal dacă vreți, Daniel Niță mă găsiți pe X-Portal. Bun. Hai să mergem mai departe. Hai să vedem TIA. Că am trecut de 2 ore aici, mă și lipesc de scaun, e un pic cald. Bun. TIA. Da, ating zona 2, care ziceam că probabil să o ating, am și luat pachet. S-a luat pachet, acum pare că pe termen scurt va rula din zona 2 de aici, după cum arată pe grafic, înapoi în regiunea de 8, după cum arată încă. Pare că vreau să văd weekly-ul. Weekly-ul pe RSI încă nu se decide, poate mai are, încă nu e decisă treaba. Stocasticul e cel care zice că ești într-o formațiune de potențial bottom. Aici pe el, volumul nu e nici el poate atât de mare cât ai făcut, cu toate că pe daily probabil vezi ceva aici, hâț, în regiunile astea. Bine, dar ar putea dura bottom-ul ăsta ceva timp aici pentru ea. Poate chiar testează un 4.8, poate un 4.4, încă se poate, dar probabil va încerca un bottom aici pe următoarele 3 luni și apoi mai sus. Încă sunt bine pe Celestia din punct de vedere al probabilităților în care putea vedea raliuri în regiunile astea superioare la un moment dat în timp. Un bounce bun, ar mai de mai mult. Weekly închidere peste 8.2 ar putea da un semnal puternic, plus am să vă uitați la EMA-uri. Trebuie să reluăm măcar un 8.8, trebuie să reluăm un 10 de obicei, mai stai în range-ul ăsta ca să coboare ele pentru a putea vedea o urcare peste, până când vedem urcarea respectivă, mai greu.
Da, n-am terminat Ace. Dacă vrei să vii să saluți oamenii aici, poți să vii, că suntem spre final, dar cred că mai avem vreo 15 minute cel puțin. Madalin Ungoneanu zice, în curând vom da un gol pentru Super Chat. Dar nu e vorba de bani. Crede-mă că mi-a YouTube 40% plus taxele aici în Olanda merg spre 50%, deci crede-mă că rămân bine, rău de tot. Bine. Îți dai seama. Deci na, e vorba de calitatea live-ului. Avem Solana. Sui, da, hai Sui. Sui ENA. Hai să le luăm pe astea un pic. Sui USD. Ți-a încălzit scaunul, da? Exact. Ei se pedepsit, încă n-a terminat la gunoi. N-a terminat, vine cu sacul acum, 100%. N-a terminat shift-ul. Tura, e păture la dus gunoiul, știi? Și n-a terminat. Stai să mă uit, ia stai. Da, parcă-l văd pe aici. Ei, tu ești, mă? Da, nu-l văd. Trebuie să aud mașina de gunoi. Bun. Deci Sui. Foarte aproape și de Sui dă încă o poziție aici în pachet. Am avut mai jos Greedy 70 de cenți. Rămân cu poziția luată în 1.10, 1.12. Pentru Sui, dar zona 2 era relevantă și ea. Aici încă e posibil, dar pe termen scurt arată bine. Bottom, minimul urcare. Ar putea rula în $1 și ceva pe termen scurt aici. Dar încă nu e exclus să vezi zona 2 pentru bottom mai bine aici pentru Sui. În regiunea asta, dacă ne uităm. La fel ca precentele până când nu reia Sui, regiunea măcar de $1, încă sub pressure. Încă sub pressure, vedem aici, la fel, 9.21 EMA vine în 1.12, aici peste 1.2 poți să-ți faci speranțe. Dar vă întrebam, ce targeturi avem? Aici nu mai e nimeni acum. Unde, mă? Unde-i lumea să mă întrebe ce targeturi avem pentru algoritm? V-am zis, bă, suntem în corecție. Momentan nu mă întrebați de targeturi, că mă întrebați-mă de targeturi în jos, în niciun caz în sus. Noi suntem în corecție, de targeturi în sus. Vreau să mă întrebați poate de aici încolo, când urcă peste 1-2, atunci da. De exemplu, unde stai aici, care ar fi zona de reluare bull? 1-2, peste 1-2 ăsta Moon, cel mai probabil. Din nou în aceeași tentativă, listare, rect, Moon, rect, din nou în regiunea asta de reacumulare, pentru ca ulterior probabil să meargă mai sus. A aruncat lanceria la gunoi. Da, păi dacă vinde el, cred că pică toată piața de lanceria la câte are. Deci cred că o vinde, pe dacă o vinde, aveți mare grijă dacă sunteți holder de lanceria, că dacă vinde Ace s-a dus. E balenă cea mai mare. Bun, Sui, Sol, Ana, Solana care cică ceva probleme cu judecate, cu ceva acolo. Și ULD face ceva până la unlock, ne uităm să vedem. Dacă picăm cu Olanda avem o șansă și cu Austria, dacă picăm cu Franța și o Anglia, adio, știu că sunt speranțe mari, dar e nivelul, nu mai e anii 2000, acum ăștia au tehnologie, tată, au transfuzii de alea, au chestii la rece, băgat în nu știu ce, regenerare, nu știu la care, cognitivă, AI, prosteli, care noi nu le avem, știi, adică e diferență mare, majoră. Niță se antrenează la brutărie, nu se antrenează cum s-a antrenat De Bruyne, de asta zic. De Bruyne a avut toate lucrurile, de la mic copil, de la 6 ani, a mâncat bine, Niță a mâncat pâine, adică înțelegi ce vreau să zic, e greu, trebuie să prindă aia o zi proastă, rău de tot, ca să batem Anglia sau Franța sau Spania. Spania nu văd nicio șansă, mi se pare cea mai grea, mai peste Franța la joc. Un pool România-Slovacia pe final. Păi toată lumea o să zică că face mix și ne calificăm. Fix ce am zis eu înainte să înceapă, când erau haterii, că domne nu facem, nu drăgim, și mă ultima din grup. Am zis că probabil terminăm pe locul 3, totuși eu sper pe locul 2. Acum sunt șanse la locul 2, pe primul loc greu, că Belgia probabil execută pe ucraineni. Cel mai probabil de 1-1-0-2-0.
pe acolo și noi poate facem un egal cu ăștia, cu Slovacia, cu toate că Slovacia nu era deloc. Nu era deloc. Dacă ei cade cu Anglia, batem Anglia. Nu știu, greu. Ai văzut tu că joacă slab cu Serbia și cu asta? Echipele mari joacă slab în calificări de cele mai multe ori. Aveți Italia, ieri s-a calificat în ultimul moment, tipic Broscari. Tipic de Broscari, adică e așa se califică. 1-0, 1-1, bam, în ultima secundă și pe urmă îi vezi în finală. La fel și pe francezi și pe englezi nu joacă nimic. Păi nu dau drumul la motoare din calificări, știi ce zic? În Germania, din nou, ar putea avea o șansă mare, dar nu știi, că ăștia nu-ți arată încă jocul, știi? Că au 5 echipe. Noi avem o șansă cu echipa 5 a Spaniei, poate. Sau a Franței, că ea poate să facă 4 echipe și tot ne bat cu alea 4 echipe din 10 meciuri, ne bat 8 cu a 4-a echipă. Că asta e calitatea jucătorului, chiar dacă n-ai echipa, e calitatea jucătorului. Ai văzut ce a făcut Doku? Ce dracul ții pe ăla? N-ai ce, adică îți face, face 2 de alea sau pe De Bruyne. De Bruyne îl vezi așa pișpiriu, dar când intră pe acolo, i-a dat pe ea la o parte, ziceai că a făcut sală toată viața și a făcut, îți dai seama că îl vezi așa, dar pe forță e strong rău de tot. Spania pare cea mai în formă, însă Franța a jucat și fără Mbappé. Da, Franța și fără Mbappé ne execută. Dacă și acum îi batem iar pe Anglia, ar putea. Cu Anglia zice că am avea o șansă mai mare decât cu Franța. Ar fi așa, Olanda, Anglia ca și șanse. La astea mai mari ar fi Austria pe primul loc, clar. Apoi Olanda, apoi Franța, apoi Olanda, Anglia, Franța, Spania. Cam așa, cu Spania cele mai mici șanse văd. Ce mai e bine ar fi să tragem să batem pe Slovacia, să terminăm pe 1 și atunci putem pica cu echipe mai slabe. Chiar dacă batem Slovacia și bate și Belgia, nu terminăm pe 1. Terminăm pe 2. Doar ce se iau meciurile directe. Acum suntem pe primul loc pentru că toate sunt la egalitate și sunt jocurile astea în care fiecare a bătut pe fiecare. Dar dacă nu mai suntem la egalitate toate și va fi între noi și Belgia, ei se duc. Că nu se ia golaverajul prima, am mai explicat. Bun. N-am acumulat Axelar, dar mergem și la imediat. Bun, am făcut o mică paranteză, lăsăm și pe Ace să facă și live, zic. Aici Solana, 139, mic bounce, dar nu știu ce să cred. Încă n-a atins targetul Solana, cel de 193 aici. Și acum pare că îți încearcă un fake-out, dar până când nu rea 165-159, încă nu bag mâna în focus, s-a terminat aici pentru Solana. Are ceva fa, dar nu suficient. Asta ar putea fi, dacă te uiți pe Wall Street Chit, ar putea fi în regiunea de Hope Optimism, în regiunea aia pentru a putea vedea expansiunea. Încă probabilitățile sunt de partea taurilor aici pentru a vedea mai sus, n-am mai vândut. Okay. Bun, Axelar zicea cineva... Axelar. Bă, și dacă facem un X cu alea și intrăm în prelungire, ar fi extraordinar. Austria bate Olanda, ați auzit asta? Da, ar putea, uite. Dacă Austria termină pe primul loc, ar putea a fi Austria. Ca de asta am pus-o Austria, ar putea. Ne-am putea lupta la egal cu Austria. Dar Austria joacă foarte bine. Bun, Axelar. Da, Axelar, am mai vorbit de Axelar. N-am luat încă, dar mă tentează în portofoliu de risc, desigur. Dacă ne uităm la Axelar, hai să-l facem pe Binance, ia. Binance, nu vrea pe Binance ce trebuie. Am zis la început ce am cumpărat, Ray Live-ul și vezi, ar fi culmea să bată Ucraina pe Belgia. Orice se poate să plece Belgia acasă. Se poate. Ucrainenii, să știi că acum s-au mai trezit un pic, dar n-au, mă. Ai văzut că n-au. Eu am zis că Ucraina face... Am avut dreptate cu două chestii. Belgia din nou va fi speranță și nu o să arate mare lucru și n-a arătat. Și am zis că de Ucraina că probabil va fi echipa surpriză și va termina pe 1, ceea ce nu s-a întâmplat. Că Ucraina, bă, au jucători Mudryk, că l-au pe ăla, Dovbyk, că l-au pe aia. Bă, n-au mișcat niciunul. Fac 2 piruete la Mudryk acolo, nu știe de capul lui. Deci n-au echipă, individual poate, dar n-au legare acolo, n-au legare la echipă, nu cred că. Axelar, da, a intrat în zona respectivă, am fost greedy, 0.5 m-ar fi interesat, dar din nou Axelar, după ce a picat atât, poate interesant, a zice, portofoliul de risc pentru Axelar, n-am pe bridge-uri, minus 80% a luat de aici, deci ar putea să înceapă un DCA lejereanu aici pentru Axelar în sfârșit. Nivelul ăsta de jos unde riscul este bun, știi, nu aici unde riscul este high.
riscul aici pentru Axelar. Dar da, pare că e informațiune și ăsta ar putea fi într-o formațiune de bottoming aici, mai vrut sau mai târziu. Austria de ne bate, dar nu o să știm de noi. Hai mă că cu Austria jucăm de la egal la egal. Adică cu Austria ai putea chiar avea o speranță. Chiar dacă joacă bine, totuși Austria n-au atât de multe individualități. Bun, RNR sau INJ, să facem INJ aici și pe urmă mergem și la bursa americană. Ce am ratat așa din astea mari? Am ratat ceva? Nu cred. INJ-ul, da, 23, INJ-ul, da, trebuie să țină zona asta în care am reluat poziția între 21 și 18 pentru a putea vedea deja expansiune. Dar același lucru ca pe TIA, ca să poți să-ți faci speranțe, trebuie să-ți rea nivelul ăsta de aici de 28-30 pentru el. Până atunci încă reacumulare aici. Ar putea fi multe altceva de genul ăsta în situația în care a fost Bitcoin atunci în 2021, în care a avut corecția aia, a stat aici și apoi a făcut asta și spre aia merg, adică un 2021 pentru altcoin de genul Injective, care ți-a testat 100 IM și îți reacumulează range-ul ăsta pentru a putea vedea un nou high poate în 65 și de-abia apoi hâț. Bun, dar îți dai seama că aici o să fiu seller. Bun, aici toată lumea va fi super entuziasmată. Vedem peste naște la Schengen Code, da, ar fi bine, cred că ar fi un meci mișto, dar vedem ce este astăzi. Ape și știu că aveți bags-uri de ăla, zi mă, cum îi zice ăla de pe Binance. Ape, da, Ape, interesant dacă reiau unul de aici, ar putea fi din nou fake-out-ul ăla pe care îl aștept sub nivelul ăsta de aici de deschidere pentru Ape. Aici, bam, reluarea zonei de 1.04 ar putea duce înapoi în 2 și ceva. De urmărit Ape aici. Ce nu-mi place că n-ai volum pe urcarea asta. Vrei să vezi ceva volum. Aevo, mă, că mi-am amintit. Dar pe termen scurt pare că vrea să rea 1.05. Aevo. Că aveți bug-uri puternice de Aevo. V-am zis, l-am mintat, am vândut mare parte din el după mintare, mai am foarte puțin din mintare, aia de pe Binance, dar să cumpăr Aevo, nu. Dar după cum observăm aici, există ceva balenașa, zice că sub 50 de cenți ar putea fi relevant pentru un DCA până în regiunea de 23 ăsta. Cred că da, odată ce o să-și atingă bottom-ul, va avea o reacție frumoasă de aici, măcar în nivelul de 1.15, poate chiar 1.8 pentru Aevo. Și aici că cele mai mari șanse sunt între 0.45 și 0.2 pentru acel potențial bottom și o reversare mișto în nivelul ăsta de aici și nivelul ăsta de aici pentru el, ok? Dar da, și aici ceva bearish pentru Aevo, nu e rău. Sau Portal, da. Sau Portal. Da, Portal spre osebire de Aevo mai are mult până în inegalitatea asta 0.04 aici pentru el. A testat și 0.5 rect. Acum dacă rea 0.53 ai putea vorbi de o rejectare aici, dar asta n-arată atât de bine structural cum a arătat celălalt. Îți arată că mai are mult până aici. Bun. ZUSD. V-am arătat care e problema cu astea, inclusiv Manta cu care încerc un DCA. Problema e că poate să facă un Ape și atunci rămâi blocat în ele și nu e bine. Zeta. Da, Zeta ar putea fi mult mai relevant aici, în nivelul ăsta, între 0.87 și 0.63 decât ce am văzut la celălalt. Ar putea fi, dar vrei să vezi aici măcar un bounce. Am făcut egle de mai devreme. Dim, unde ești CryptoAce să-ți vezi moneda de suflet? Ia să vedem Dimension. Un bounce frumos, da. Dim USD. Hai să ne uităm. Facem pe Binance. Și ULD imediat îl analizăm. Da, a atins targetul ăla de v-am zis, astea 2-3 DCA zones, adică n-ai cum fără la astea. Și încă mai are problema cu Dimi aceeași, că mai are până în 20 de cenți. Asta trebuie să fii pregătit să cumperi până aici pentru un DCA lejer. Adică că DCA ar fi trebuit să înceapă din 1.52 până aici, nu din topul respectiv. Încă bearish, dar parcă pe termen scurt va încerca 1.9, 1.8, dar încă bearish structural.
încă bearish structural. Că nu vezi nimic aici, și măcar volum, care să-ți dea senzația că, adică uite aici cum arată monthly și weekly, nu-ți dă încă. Dar trebuie să vezi măcar un 2.5 ca să poți să vezi ceva, la fel ca Saga. Saga poate arată un pic mai bine. Saga. Da, dar aceeași problemă. Ai inegalitatea asta aici, nivelul de 004 pentru Saga. Nu m-aș atinge de Saga aici, în niciun caz. Dacă reia 2, poate m-aș gândi pentru Saga, dar până atunci trebuie prietenul tău. Câți? 9.21 EMA, bam. A urcat aici un 1812, bam. Adică poți să fac asta la infinit până când nu mai e selleri. Măcar aici pe Saga mai e ceva buyer cât de cât, o serie de dim care nu prea e nimic acolo. Dar parcă n-au atins încă zonele de reacumulare. Dacă ăsta e bottom-ul, o să-l vedem așa. Să vedem așa bottom-ul. Ceva de genul ăsta. Bam, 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 bam. Și aici, da, poți să te gândești la bottom. Cât. Dar până atunci n-ai ce gândi aici. Saga mă trimite la încă un job, exact. John Dim m-a trimis la muncă și Saga te trimite, exact, așa e. Așa e, tată. Ena, am vorbit de ea mai devreme. Ondo. M-ar interesa sub 50 de cenți. Ondo m-ar interesa, dar nu vrea să pice deloc. Cine are Ondo să vândă, vă rog. Că se duce la 0. Ondo USD. Ondo. Renzo, da, Renzo pare că arată un pic mai bine. Ondo, da, foarte bine arată graficul ăsta, mama lui. Că m-am uitat la el de aici, ca maimuța, fără să acționez pe ăsta. Ondo, foarte bine. Bullish în continuare, atât încât menține 1.07, n-am ce să-i reproșez. Desigur, eu aș vrea să întoarcă în 0.8, dar pare că momentan e mai aproape de regiunea asta de 1.34 și all-time high decât de asta. Bine. Bine Ondo aici. Bine Ondo. Bine Ondo, aplaudăm Ondo aici. Arată bine. Arată printre cele mai bune grafice momentan Ondo aici. Dar n-am cum să cumpăr aici regiunea asta. Sub 0.97 până aici vorbim, dar până atunci arată bine. Bun, am zis ce mai era aici. Pixel și mai era ceva. Renzo, da, Renzo ar putea fi interesant. Renzo. USD Renzo. Bun. Da, ăsta are ceva buyer aici, Renzo. Are ceva buyer în regiunea asta de aici, Renzo. Pare că pe termen scurt ar vrea un 11 cenți. Sub 10 ar putea fi un nivel de reacumulare. Problema aceeași. Până în un cent, ce facem? Asta e întrebarea. Păi, dar mult mai bine structural, pare că ți încearcă aici. Dacă ăsta ți-a reluat daily-ul peste un 10 cenți și ar testa regiunea de 11 și ar găsi suport aici, ar putea reacumula range-ul ăsta pentru mai sus. Și RSI arată cât de cât bine pe el. BB, da, l-am analizat mai devreme, BB USD. 2 ore 24 de minute. Dacă n-ați apăsat butonul de like, îl găsiți aici, o îndreptăm spre 1000. Bun, da, BB e mult mai bine decât Renzo. Mult mai bine, deoarece îți menține regiunea asta. Pare că ăsta, odată ce urcă peste 0.47, va încerca regiunea asta superioare. Mult mai bine bounce beat aici. Mult mai bine structural. ULD, da. ULD USD. Hai să vedem. Sperăm la un ultim pump pe ULD, Doamne ajută, amin, și Bainu. Nici nu mai vrea să meargă. Aici mai închidem din astea. 2.94. Dacă te uiți la weekly, ce speranțe ai pe ăsta? Ai speranțe minim în urcare, minim în urcare aici. Problema. Numai volum pe care l-ai avut aici nu există. E mort pe volum aici. Speranța ar fi din nou să testeze un 4.6, 5.3, 6 și aici o să încep să decartez din el, deoarece vine inflația. Dar binișor, ar putea testa acesta un 3.4, un 3.8, un 4.2. Ar putea fi relevantă regiunea asta și RSI-ul pare că e un potențial bottom aici pe el.
Bun, adică cam atât. Hai să vedem S&P-ul. Fac joi sau vineri pentru patron Mega Market Update, desigur cu cereri, intrați acolo. Dacă ne uităm aici, pe acțiune Nvidia, ce a dat ieri a revenit, cred că pe primul loc din nou, având în vedere că ce a căzut ieri a luat astăzi. Google, Meta, Amazon, Apple, bine, bursa, financial slăbuți, cred că S&P-ul slab, având în vedere faptul că nu vedem aici pe JP Morgan, Bank of America, Wells Fargo, nasol, și Consumers Defensive aici pe Walmart și el pe cădere. S&P-ul poate pe verde, dar mai puțin decât Nasdaq-ul. Semiconductorii, bine aici, rup. În continuare Microsoft pe plus. Hai să intrăm un pic și pe bursă, ca să închidem aici pe Stonks. Bun, hai să vedem ce se întâmplă pe cădere. AMC-ul rect de Baby Angeli după pumpul ăsta fake pe care v-am avertizat că e fake, probabil se întoarce spre zonele astea de aici, 2-4-1-2 cu timpul. Aur versus BTC în cădere aici în sfârșit, după ce pare că se formează ceva bottom aici, oarecum. GME pe cădere, Reg Baby Angeli, mențin fake pump înapoi sub 9 la un moment dat, probabil $4. E cam over, v-am zis că magia nu merge de mai mult de 3 ori. Ok, ulciorul la apă nu merge de prea multe ori, e cam over cu Roaring Kitty. Silver aici 28 neinteresant, NIO un potențial bottom dar neconfirmat aici pentru el. Nimic, poate aici vedem ceva de la el, încă n-am mai reacumulat. UiPath-ul a făcut un mic bounce, mai am un buy poate sub 10 sau spre 10.4, vedem dacă mai intră și ăla. Euro-USD un pic pe cădere aici, dar încă cât de cât bine, 10-year treasury în lateral, DXY pune un mic bounce aici astăzi. Dar încă neutru, totuși neutru bullish dacă e să ne uităm la DXY pe termen scurt, pare că ar vrea un 106.4, poate un 106.8. Weekly-ul arată un pic în lateral, nimic de văzut neapărat. S&P-ul pe verde, dar v-am zis că probabil puțin, Nasdaq-ul e cel care rupe astăzi, dar S&P-ul încă ține aici nivelul ăsta mai puțin decât celălalt, n-a făcut all-time high. 5503 este all-time high-ul, dar cred că Nasdaq-ul a făcut și ne uităm imediat, 0.98, ia să vedem, all-time high sau nu, n-a făcut all-time high, all-time high undeva la 19.981, cred că va spulbera nivelul ăsta și mai merge în 20.000 plus și de acolo ne putem aștepta la o corecție un pic mai amplă de la Nasdaq, deoarece intră în bull market target median aici, ok, 20.500, așteptați-vă, țineți pe nivelul ăsta pentru Nasdaq pe radar, deoarece de acolo probabil vom vedea o cădere. Acum multă lume zice, păi asta bine bursa, când va începe să pice Reg Baby Angeli pe Bitcoin, ar putea să vedem urcare aici, corecție pe bursă din nivelul ăsta și Bitcoin să facă all-time high, că am mai văzut situații de genul ăsta. Tesla 186, buy la 150 rămâne, momentan încă nu fac nimic pe Tesla, aici 206, pare că e o formațiune cât de cât decentă pentru a vedea 207-220 pe termen scurt. Coin își revine 220, aceeași formațiune cât de cât ca Bitcoin aici pentru Coin. E bine că face bounce de aici la fel ca Bitcoin, până când nu pică 199, la fel ca Bitcoin 60.000 la weekly, încă nu putem zice că s-a terminat aici pentru el. Nvidia a avut o cădere, pare că acum e pe remontada, cel puțin astăzi, și pune înapoi ce a pierdut ieri. Dar bullish ar fi peste nivelul de 128, bearish sub 108 cel mai probabil. Bine, încă bursa structural. Vreau să văd commodities aici. Ce se întâmplă? Commodities pe cădere. Cafeaua Reg Baby după ce crescuse ieri, Orange-ul menține cât de cât aici. WITH încă nu și-a găsit bottom-ul, dar nu e departe, a zice. Mai are încă un leg down, dacă observi aici istoric, dar probabil o poziționare o să iau și în grâu, o dată ce văd nivelul 473-420, 420 baby. Probabil niște chestii nasoale se vor întâmpla când ăsta va atinge nivelul ăsta de 470-420.
sau când va atinge nivelul ăsta și va sta aici, probabil ne așteptăm la recesiune. V-am zis că am câțiva indicatori, încă nu sunt acolo, ăsta ar fi unul dintre ei, greu să vină nivelul ăsta de jos. A intrat și Ace aici pe treabă, facem schimb, intră rezerva de lux. Intră rezerva de lux Crypto Ace aici pe treabă. Apă și flotări, băieți, și la gunoi cu noi. Acolo e locul nostru. La acum. gunoi. Lasă-mă că își revine. Își revine doar și că rută. mai durează un pic. Și hai România. Un pic, vreo 2 ani mai durează. Sper că nu chiar atât, dar cine știe, poate în toamnă. Eu zic că poate să-și revină. Da, și eu zic. Adică pare că multe grafice arată că ar putea forma un bottom. Multe grafice de altcoin. Câștigătorul e acolo, da, stă pe treabă, n-are nicio treabă, Ace intră și el în aproximativ, cred că în cât? Jumătate de oră, așa. Vă salut pe toți și vă aștept pe live. Da, la el pe canal Crypto Ace o să și vă arăt acolo, cine mai poate și mai vrea informație, merge și la Ace, vedeți și analiză de la el, că poate eu nu le-am făcut pe toate, aveți. 3 ore e prea puțin. 2 ore și 31, probabil tu stai o oră jumătate, cam nu? așa, Cam pe acolo, pe undeva. Bun. Da, bun. Vă salut. Sport. Perfect, ne vedem. Bun, am vândut Ego la 65 și am cumpărat Pepe. Bun, la 003, cea mai bună decizie. Ba, să știi că uitându-te în spate chiar da. E chirie lui Ace? Da. Iau 2 Bitcoin pe oră. Hai România, hai de rapidule. Aici, Steve Iulian zice salutăm. Am luat teza de dinainte de pandemie, am ținut de atunci la alt an și să ajung la targetul tău de 160, ai făcut tu jinx, dar măcar am dublat poziția. Da, la fel se va întâmpla și cu Nvidia. Are același traseu ca Tesla, similar și cu split-ul și cu toate cele. Crude Oil aici a făcut o surpriză frumoasă, dacă ne uităm ca să închem live-ul ăsta, să lăsăm și pe ei să-și facă și el treaba. Puternic serul de Olanda, da, tată, foarte puternic. Aici vedem regiunea de 81-82 ar putea fi relevant dacă ne uităm aici la un daily. Da, încă nu, peste nivelul ăsta 82 am putea să avem ceva probleme. Natural gas, un nimic relevant. Cred că pică, nu, dacă ne uităm la, suntem și la ETF-uri imediat, că e interesant. Paritățile Bitcoin încă stau binișor, majoritatea astăzi, mai ales AAV aici a pus bine. Dojo a pus cât de cât bine. Musk aici a pus bine, înseamnă că crește astăzi, n-am uitat de mult la Musk, încă mai l-am un portofoliu de risc. Sui aici în cădere, Teta stă binișor la parități, dar nu aici am vrut să ajung, ci vreau să mă uit la metale. Da, metale pică azi, interesant, după ce au stat destul de bine. Asta e formațiunea de distribuție aici pentru aur, pe termen scurt 2225-2152. Au început meciurile? Nu, n-au început meciurile, mai e un pic până începe treaba. Bun, Treasury Bonds neschimbate, TLT-ul spre bottom. TLT-ul în bottom, grâu merge spre bottom, 2025-2026 te poți aștepta la ceva probleme aici de la piețe. Dar până atunci nu, am zis ETF-urile să ne mai uităm un pic. ARK ar putea fi păcănelele noastre de altcoinuri ARK aici. Același lucru pare, bottom pentru ARK. Am ARK, dacă vreți să cumpărați ARK găsiți pe eToro, dar același lucru aici. Ca să-ți performeze și altcoinurile, te mai uiți și la ARK aici, care asta, Katie Wood are numai păcănele, să zicem așa, capitalizări mai mici pe acțiuni. Poți să vezi că da, e în potențial bottom, dar n-a mișcat. Vrei să vezi ARK peste un 52, ca poți să-ți faci speranțe că revine riscul în piață. Și ăsta e un bun indicator ca să te uiți că revine riscul în piață sau nu. Momentan nu, și aici mă refer la piața tradițională. ARK e în moarte clinică momentan, dar pare într-un potențial bottom. IB2 aici un bounce ok, aici ziceai că moare în regiunea asta, un bounce ok, dar încă pare, nu știu neapărat că face asta, dar încă pare o mică distribuție pe boomer și aici, în nivelul ăsta, până când nu reia măcar un 36. Dar cam atâta zice pentru astăzi, domnilor. Ne auzim poate joi, poate nu știu, depinde foarte mult. Vedem bounce bit-ul crește, ORN crește, TADA crește, MPC crește, Teta crește, bine de văzut aici. Bitcoin nu, menține 61.000, dar nu 62.000, nu? 61 nu, încă binișor aici, îi dăm o șansă. Ciolacul de rezervă.
Zice Claudiu Drăghici aici, puternic aerul de Olanda, da. Puternic aerul de Olanda, a terminat Ace-tura, da, acum a venit pe treabă. Bun, cam atât, găsiți butonul de like aici, deja 2 ore și 35 de minute, poate o ducem la 1000, aveți toate linkurile aici, avem și sponsor ca cei de la XFi. Țineți cont că cei de la Bybit au și o promoție, stai așa, să ne uităm aici, rapiditate. Cu zi, vine acum concertul la mare, The Beach, please, The Beach, who is The Beach? Asta zic, ne uităm un pic și vedem, 2 secunde, ca să găsesc unde era. Uite aici, poți să intri și tu să câștigi. Au și un concurs mare, dar și la mine pe linkul meu de afiliat. Deci la ambele poți, dacă îți faci cont. Aici, în 5 zile te înregistrezi și vezi aici poți să câștigi un VIP sau un ticket normal. Da, văd că și VIP aici, backstage și toate cele. Le puteți vedea, aveți linkul în descriere aici. NordVPN-ul aveți și pe el, aveți aici, toate astea sunt linkuri de afiliat, asta ca să înțeleg, aveți danieliță.ro aici pentru a sta la curent cu ce se întâmplă pe partea de știri și toate celelalte. Ledger Trezor, Binance aveți aici, Etor aveți aici, rețele sociale, dați-mi follow pe Instagram, am acolo, dacă ne uităm pe Instagram, să vedeți ce nebunie a fost la meciul cu Belgia, dar și la primul cu Ucraina. Am aici separat, puteți să observați Euro 2024 highlights. O să vedeți aici toate highlights-urile, dar dați-mi follow real Daniel Niță. Dacă vă dă cineva mesaj, nu sunt eu. Sunt boți cu numele meu, fie pe Discord, ajungi și la Discord, că sunt și chestii acolo, concursul pe euro merge, Gigel este pe primul loc, ce să-i faci, ce să nu-i faci, n-ai ce să-i faci. Vedem ce ponturi a dat azi, ia. Ce poante a dat Gigel, încă nu știm, trebuie să mă uit, să văd ce am dat eu, asta e întrebarea de baraj azi. Ce am dat? Am dat Netherlands, Austria 1-1 și Franța, Polonia 2-0. La primele, am dat Danemarca, Serbia 2-1 și Anglia, Slovenia 2-1. Cam astea. The leaderboard arată așa, Gigel Crypto 57 de puncte. Nu știu dacă se vede. Vezi aici, bam. Gigel Crypto, poți să-l vezi, 57 de puncte. Real Daniță pe 2 cu 49 de puncte, Brătuc cu 47, Ora de Crypto 45 și gunoiul nostru preferat Crypto Ace 40. Deci na, asta e, cred că avem șanse pe Gigel, dar nu știu ce a dat azi, trebuie să ne uităm să vedem. Bun, cam atât, dați-mi follow pe astea, intrați și pe Instagram și o să vină și zile mai bune pentru cripto ca de fiecare dată și pentru piețe. La România-Slovacia, Gigel a dat X, cred, trebuie să mă uit, dar a zis că să stați fără grijă că se califică. Bun, much love, stay safu. Well, banii, să nu vă, încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt.
2, 3 vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! 2, 3 cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajungea.